Oamenilor nici nu li se pare ciudat că le pocnește articulația și după aia încep să aibă dureri de cap. Se transformă aceste probleme articulare în niște dureri de cap pe care nu ți le poți explica, care sunt groaznice, încep de dimineață în timp ce începi tu să mesteci și începe tensiune în mușchiul temporal care e aici, după care ți se strânge în creștetul capului durerea de cap și stau oamenii și fac o grămadă de tomografii pentru că nu știu de unde vine durerea și de fapt e de la dinți. S-au făcut foarte multe studii care au observat că dacă se ține sub control boala parodontală, care aparent e foarte importantă, se ține sub control și hemoglobina glicozilată și cei care au diabetul sub control dacă lucrurile sunt controlate la nivelul gurii. În momentul în care se decompensează boala parodontală și încep să-și facă de cap toți microbii de acolo, nu mai este ținut sub control hemoglobina glicozilată. E foarte, da. Lumea tot spune vai și folosesc apă de gură după pasta de dinți. Păi da, dar ai anulat tot ce avea pasta de dinți, ai anulat-o cu apa de gură. Adică? Păi după ce te-ai spălat cu pasta de dinți, ar trebui ca substanțele din pasta de dinți să rămână pe dinți. De-aia e bine nici să nu te clătești pe dinți după ce te-ai spălat pe dinți. Cum? Ai revelație astăzi? După ce te-ai spălat pe dinți, e bine să nu clătim cum făceam atunci când eram mici. Pentru ca scuip doar excesul de pasta de dinți ca să rămână pe dinți substanțele pe care... Praful ăla de cretă. Depinde de pasta cu care te speli, dar da, poate fi și praf de cretă, senzații dintre aia. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă. Iar invitata mea de astăzi este cea mai tare doctoriță pe dinți din România. Mulțumesc pentru intro și mulțumesc pentru invitație. Practic, am zis-o așa un pic mai simplu, dar va trebui să ne ajut să înțelegem niște chestii despre, înainte de orice, Alexandra Mircea. Dacă n-ați recunoscut, știu că tot internetul te știe. Dar va trebui să-mi explici care e diferența între stomatolog și dentist prima dată și după aia am o grămadă de întrebări inteligente. Practic, noi am mai avut aici la un moment dat o chestie care se numea ghișeul întrebărilor stupide. Okay. Și atunci stăteam de vorbă cu un fizician, Cristi Presoră. Acum tu o să fii la capătul celălalt, tu o să fii la primire, la ghișeul întrebărilor stupide despre dinți. Ok. Ești pregătită? Da. Hai să începem. Deci, să începem cu diferența dintre dentist și stomatolog? Da. Este în funcție de ce dorește Colegiul Medicilor să ne numească în anul respectiv. Sunt serios, adică nu reușesc să-mi dau seama. Eu am terminat ca și medic dentist, părinții mei au terminat ca medici stomatologi. Acum sunt în continuare medici stomatologi, nu sunt dentiști. Deci acum cei care termină facultatea se numesc medici stomatologi. N-am înțeles nimic. O variație. Deci tu ce ești? Eu sunt dentist, așa am absolvit. Ok. Acum sunt stomatologi. Tu ești dentist dentalist. Da. Dar care e treaba asta cu portocaliu? La tine totul e portocaliu pe acolo. Este o culoare foarte caldă și optimistă și este o culoare pe care n-a avut-o nicio clinică stomatologică și trebuia să fiu diferită. Gândește-te că am început clinica în pandemie, trebuia să fie ceva diferit. Vai, nu cred. Da, am deschis, trebuia să deschidem în aprilie și eram în lockdown, așa că am deschis în iunie. Trebuia să fie ceva diferit. Da, trebuie. Adevărat că ți-a ieșit. Pentru cei care nu știți deja, Alexandra are și o clinică la care dacă te duci la intrare este un mare televizor la recepție, după care intri în cabinete și descoperi că atunci când te uiți în tavan, te uiți la Netflix și chestii genul ăsta. Însă nu despre asta o să vorbim noi astăzi, vreau să vorbim despre faptul că tu ai reușit să aduni o echipă foarte faină de oameni și voi vă întâlniți cu o grămadă de chestii. Și oricât de mult aș aprecia oamenii pe care am văzut la tine în clinică, tu rămâi în avangardă. Când vine vorba de tehnologie nouă, de chestii noi în medicină, ești unul dintre cei mai conectați oameni. Și atunci am nevoie de la tine să mă ajut să înțeleg cam de unde venim, unde suntem cu dinții și dacă o să-mi văd și eu visul ăla cu ochii, să-mi pun muguri de dinți. Bun, să le luăm pe rând. Mi se pare că stomatologia a evoluat foarte mult în ultimul timp și nu numai asta, ci prin deschiderea pe care o avem prin prisma rețelelor, cred, în mare parte, pentru că telefon are oricine, oriunde. Oamenii au devenit un pic mai educați și înțeleg că e important să ai grijă de dinți, pentru că dinții nu sunt doar un set de dinți așa singuri, sunt într-un corp și totul este interconectat. Dacă dinții sunt sănătoși, aduc după sine sănătate în întregul corp. Și o să povestim și despre ce conexiune există între sănătatea dinților și sănătatea generală, pentru că sunt mai multe decât ne-am imagina. Da, practic, ca să înțelegeți, o să vorbim inclusiv despre cum se moare de inimă dacă ești bolnav la dinți. Da. Și lumea nu se gândește la asta. E friky și în state au foarte multe studii și sunt foarte mulți oameni care mor de boli cardiovasculare. Așa.
Ne ducem în spate. Mergem în spate. O luăm așa. Deci, din câte m-am uitat eu așa în antropologie, pe mine mă pasionează un pic omul. Știu. Și m-am uitat un pic să văd cam care era speranța de viață mai pe la începuturi. La 43, cam erai bătrânul tribului. Foarte. Erai senior, dacă mai erai în viață. Dacă nu te-au omorât între timp animalele sălbatice, luptele cu alți masculi din trib sau din triburile vecine, sau cine știe ce infecție, pentru că nu existau antibiotice și alte asemenea. Însă, cu siguranță, atunci când se întâlneau bătrânii tribului cu ceilalți, nu prea mai aveau dinți în gură. Pentru că una dintre chestiile care cred eu că scurta cel mai repede viața masculilor și nu numai din triburi, cred că au fost dinții. Am o teorie în legătură cu asta. Eu cred că a început de la dinți. E foarte posibil, dar dinții erau oricum foarte diferiți acum mii de ani în urmă, pentru că mâncarea era foarte diferită. Nu mâncau procesat ca acum paste și trebuia să pună mai mult la lucru aparatul dentomaxilar și atunci dinții erau diferiți și oasele maxilare erau mult mai dezvoltate. Ei n-aveau înghesuiri dentare, cum există pe vremea asta la toată lumea. Deci erau oasele maxilare dezvoltate și atunci dinții aveau loc să iasă și erau dinți serioși pentru că ei trebuia să mănânce carne crudă, mostly. Ok. Și ce am văzut și mi s-a părut foarte interesant, erau aparate dentare încă de pe vremea aia. Făceau ei niște imobilizări cu sârmă, dădeau și găuri prin dinți și am văzut imobilizări la dinții de jos cu sârmă ca să țină dinții pe poziție. Deci, da, sunt fotografii, îmi pare rău că n-am, dar trimit. Chiar am văzut și mi s-a părut wow. 3-4 mii de ani. Vai, nu cred. Da, e foarte interesant. Oamenii au făcut o grămadă de chestii ciudate pe parcursul existenței lor. Eu suspectez că noi nu suntem cea mai avansată formă de civilizație de pe planeta asta. La câte miliarde de ani de evoluție sunt în spate. Cred că ai văzut pe Discovery chestia aia cu după oameni. Știi, planeta după oameni. Dacă ar dispărea oamenii, ce s-ar întâmpla pe aici? Vreo 200 de ani nu mai vezi mare lucru din ce am făcut noi. În câteva mii de ani se cam șterge. Dar dacă mai pui niște zeci de mii de ani, niște sute de mii de ani, niște cataclisme, niște din astea, știi cum ne bagă efectiv acolo la topitor de sub mantaua pământului, iese altă civilizație în 2 milioane de ani, zici că n-a fost niciodată nimic pe aici. Da, probabil. Și atunci oamenii pe parcursul existenței lor au făcut multe tâmpenii, dar și au și inovat multe chestii. Și una dintre chestiile cele mai importante, noi întotdeauna am alergat după o dietă care să aducă cât mai multe calorii, cu cât mai puțin efort. Da, și am citit foarte mult despre felul în care se schimbă conținutul tuturor mâncărurilor, mai ales în state. Sunt foarte multe studii pe chestia asta, pentru că ei au introdus zahăr sau cornstarch, ulei de dulce, amidon, în toate mâncărurile, inclusiv în pâine, în absolut orice, și oamenii nu înțelegeau de ce totul e atât de bun și se produce și adicția aia față de anumite mâncăruri. Oricum ei mănâncă în cantități industriale din ce am văzut eu și cum se vând la supermarket, toate înghețate în găleți, nu este în cupe. Și există o prevalență foarte mare a cariei, adică foarte mulți oameni au un indice crescut al carilor, pentru că consumă acest zahăr sub diverse forme, care zahărul este hrana bacteriilor din cavitatea bucală. Deci, tu vrei să-mi spui că acum niște mii de ani erau mai puține carii ca acum pentru că nu aveau acces la zahăr? Da. Mâncau foarte corect. Nu erau mâncăruri procesate. Și asta a pornit din state. Cred că prin 1950 sau ceva de genul. Poate chiar mai devreme puțin. Mm-hmm. Știu că am citit o carte care era toată dedicată acestui proces de introducere a dulciurilor în mâncărurile din state. Pentru că ei sunt foarte mulți și acolo se face research pe cât de mulți sunt. Și acum de acolo au și date despre bolile cardiovasculare, despre... Ok. Deci, practic, chestia asta cu zahărul băgată în mâncare, de care tot auzim, e destul de recentă. Este și faptul că am ascultat la un moment dat un medic stomatolog care spunea că trebuie să te uiți foarte atent la dinți și la gură, pentru că dacă există carii, cu siguranță există o problemă în corpul persoanei respective, pentru că mănâncă foarte multe dulciuri și asta înseamnă că zahărul îi afectează și restul organismului, dar tu vezi chestia asta la dinți și trebuie să știi să faci conexiunea. Deci dacă eram bătrânul tribului acum niște mii de ani, practic îmi pierdeam dinții mai degrabă într-o bătaie, un accident. Da, mai degrabă, da. Decât de la o carie. Da. Fantastic. Am mai citit tot așa că avea o dietă de vreo 7 ori mai complexă ca a noastră.
Cred. Mâncau mult mai multe chestii, adică puteau să treacă perioade lungi în care nu mâncau nimic, dacă nu aveau acces la mâncare, mai ales bărbații erau trimiși să vâneze sau umblau și câte o săptămână, 2 după mâncare și se întorceau în trib și pe drumul lor mâncau tot felul de rădăcini, tot felul de vegetale. Și acum, uite, noi recomandăm pacienților, ascultătorilor tuturor să mănânce fructe și legume crude. Mai ales legumele crude sunt foarte bune pentru că au și fibre, iar faptul că este mai dură leguma curăță suprafața dinților. Și am făcut și un test la un moment dat care a fost foarte fain, am mâncat Oreo pentru că Oreo îți rămâne pe toate fosetele din dinți și după aia amestecam morcov și după ce ai amestecat un morcov se curățaseră deja 80% din suprafețele dinților. Fără o periuță. Vai, nu cred. De dinți. Pa da, pentru că este acțiunea mecanică de a curăța și de asta e foarte bine să mănânci fibre și lucruri dure, bine, nu dure ca să-ți rupă dinții, dar în orice caz, legume crude ajută foarte mult să curețe și mărul ăla pe care îl mâncăm ajută să curețe. Mecanic. Acum înțeleg de ce porcii cai n-au cari. Că ronță la chestii și se spală pe dinți cu se numește autocurățire procesul. Revenim la IGDLCC îndată ce îți spun despre sponsorul nostru, Darkom Energy, cei care ne garantează că nu ni se sting luminile din studio, adică nu avem niciodată pene de curent. Panourile fotovoltaice, invertoarele și bateriile sunt inima sistemului nostru energetic și cred cu tărie că sunt investiții importante, dar și rentabile. Cu acest sistem am economisit deja mii de euro la facturi, dar și mai important avem electricitatea garantată, fără fluctuații care ne pot defecta electricele și electronicele. Dacă ai în plan să construiești, să renovezi orice fel de clădire, inclusiv industrială, alege o soluție solidă de generare și stocare de energie. Noi colaborăm cu echipa Darkom Energy și îi recomandăm. Practic, natura, evoluția ne-a făcut dinții să evolueze într-un sens în care să nu aibă neapărat nevoie de periuță. Da, și e important echilibrul ăsta din dieta pe care o avem. Pentru că dacă o să mâncăm numai lucruri moi, nici mușchii nu se dezvoltă. Tu nu folosești mușchii ca să tai alimentele cu dinții. E deja amestecat aproape. Și atunci nu se mai dezvoltă nici mușchii și va exista un dezechilibru al aparatului dentomaxilar care funcționează din articulație cu oasele toate, mușchii și dinții și toate sunt interconectate. Și dacă apare un dezechilibru acolo, se simte peste tot. Adică dacă există o problemă de mușcătură la nivelul dinților, se contractă foarte tare mușchii și apar probleme în articulație. Care pocnește... Sunt mulți care mă întreabă. Așa. Cam așa. Bine, zgomotul este primul pas, după care apar durerile și atunci e clar un red flag că e nevoie de tratament. Da, așa este. Dar mie îmi place să ronțe chestii, numai că în ultima perioadă ronțe mai puține, pentru că am mâncat și eu destul de multe chestii cu amidon, am crescut cu cartofi, am crescut cu mâncare bună făcută de mama. Dieta tradițională românească este practic o sursă bună de business pentru tine. Da. Da, dar noi acum educăm pacienții să se spele pe dinți mai bine. Să știi că e ceva mai bine față de înainte. Acum apăruse un studiu de acum 10 ani, era într-adevăr, în care se spunea că în România se consumă un tub de pastă de dinți pe familie pe an, media. Da, așa e de acum 10 ani. Sper că între timp se mai înnoiește studiul și se mai îmbunătățește. Ai văzut o reclamă la pastă de dinți la televizor? Nu, doar la periuțe electrice. Din când în când. Eu am o informație din industria asta că au renunțat să mai facă reclame pentru că orice fel de reclamă făceau, nu se schimbau cifrele de vânzări. România este piața cea mai mică de pastă de dinți per capita, din câte știu din Europa. S-ar putea ca doar bulgarii să ne mai... Am primit un comentariu la statementul pe care l-am făcut, am primit un comentariu în social media în care răspundea cineva din diaspora că ei aduc pastă de dinți mai bună din străinătate acasă și am spus că mă bucur, înseamnă că sunt false cifrele, lucru care mă bucură foarte tare. Există o filieră de pastă de dinți. Probabil. Da. Bine, apropo de pastă de dinți, foarte scurt, așa, nu știu, știi povestea aia cu gaura, nu? De la tub. A avut la un moment dat Colgate, așa, o competiție internațională. Nu știi pe asta? Nu. Vai, e prea tare. Așa. Deci asta mi se pare una dintre cele mai tari chestii pe care le-am auzit de business, indiferent dacă îți pasă sau nu de pasă de dinți. Deci, la un moment dat, nu mai creșteau vânzările. Nu era neapărat doar o problemă de România. La nivel global, ei cam făcuseră, era cumva ca la Coca-Cola și cu Pepsi și cam împărțiseră piața. Zicea, cum face să vinde și mai multă pasă de dinți? Și o să s-au gândit și
la un moment dat a venit un tip din India, eu acum zic din memorie, dar sper că nu greșesc, cineva o să mă fact-check-uiască acolo jos la comentarii, și zice, simplu, dacă vreți să vindeți mai multă pastă de dinți, faceți gaura mai mare la tub. Că se consumă mai multă. Exact. Pentru că, dacă ți-aduci aminte în copilăria noastră, pasta de dinți avea o găurică mică. Da, puneai, adică reclamele la pastă de dinți pe vremuri erau cu o periuță dintre ea lată și trebuia să pui, așa era chiar forma pastei de dinți, pe care o puneai pe periuță multă, nu un bob de mazăre, cum spune la carte. Deci cum ai zis, un bob de mazăre? Un bob de mazăre și pentru copii mici un bob de orez. Vai, nu cred. Ba da, și toată lumea... Bine, adevărul e că în moment... Eu, cea mai tare chestie, faci chestia aia așa cu... Cum ai zis tu, ca reclamă. După care o uzi un pic sub așa chiuvetă, 3 sferturi se duce și restul... Și după aia când începi prima dată să te speli, mai curge restul de pastă de dinți în chiuvete, că e prea multă, clar. Și depinde și de consistența ei. Dacă e dură, clar o să fie în chiuvetă imediat. Și apropo de chestia asta, acum uite, am văzut că tu mai ai niște colaborări cu mărci de genul ăsta din industrie, dar văd că ești destul de necenzurată. E adevărat că pasta de dinți, după ce care gaura mai mare, este și mult mai apoasă decât era înainte? Eu cred că depinde foarte mult de pasta de dinți. Nu știu să-ți răspund la asta în statistică, dar uite, acum, în momentul ăsta, mă spăl cu o pastă de dinți care e foarte, nu știu dacă dură, dar are o consistență foarte crescută. Nu e apoasă. Într-adevăr, există și paste de dinți care sunt foarte apoase. Și dacă e apoasă, teoretic ar trebui să se consume mai repede. Mă, când pui mâna pe el acolo la raf și vezi că face așa în mână, e clar că e... Dar acum, serios, folosesc o pastă de dinți care are consistență foarte crescută și cum pun, stă bobul ăla de mazăre perfect. Nu curge bobul de mazăre. Eu am văzut asta în Germania la un moment dat și de acolo că am dispărut, că e mai bună aia din Germania, știi și tu. Aveam și eu când eram mică din Germania, ne trimitea unchiul. Eram foarte mici. Exact. Erau și tubulețe din astea mici, cu gaură mică. Da. Deci ei erau anti-business, nemții, din care puneam tot așa, exact cum ai zis tu, un bob de mazăre, păi și mi se părea că era foarte ajungea, nu? Da. Deci, tu gândește-te că de la un tub cât degetul ăsta am, așa, care ajungea cât un tub așa de mare, diferența care e? La fiecare 8 camioane, 7 sunt cu apă, cu zeamă, nu? Da. Dar hai să vorbim de faptul că este necesar să folosească pasta de dinți, că și asta e un semn de întrebare. Nu știu dacă face parte din întrebările pe care vrei să mi le adresezi, dar e bine să folosim pasta de dinți și nu doar periuța goală. Sunt niște substanțe totuși în pasta de dinți care fac un bine. Păi da, dar e prea multă apă până la substanțele alea bune. Atunci nu mai dăm cu ea prin jetul de la robinet. De nu mai dau de mult. Tu. Eu scot periuța, clătesc periuța, pun pastă și îți speli direct. Și spăl direct. Așa fac și eu. Da. Că trebuie substanțele din periuță, substanțele din pastă să ia contact direct cu dinții. Că dacă tu pui prima oară pe dinți apă, scade concentrația de substanță care ajunge pe suprafața dinților și care ar trebui să facă un bine. Mm-hmm. Da. M-am gândit la chestia asta că dacă lași apa să curgă în timp ce te speli pe dinți 2 minute, la debitul... Nu e bine. Nu, da, am făcut un calcul. 365 de zile pe an, ori o găleată de apă de 10 litri. Așa. Sunt 3 metri și jumătate cub de apă. O găleată de apă? Atâta crezi tu că atâta folosim la o spălat pe dinți? Păi cât curge dacă dai drumul la apă să curgă? Tare. Poate dai mai încet, așa. Eu o închid de fiecare dată și mă duc și mă plimb prin casă 2 minute până îmi bipăie periuța și mă întorc. Păi dacă ai un debit de, nu știu, 1 litru pe minut, ar fi 2 litri. Dar eu cred că e mai mult de 1 litru pe minut acolo. Eu cred că mergi cu cel puțin 5 litri pe minut la cum curge. Da. Da, s-ar putea. Și atunci ajung la o găleată. Dacă nu e o găleată, măcar jumătate de găleată. Și tot sar de metru la cub. Deci noi irosim dacă mulțești măcar cu... Să zicem că 1 milion de oameni se spală pe dinți. Și depinde și cât de des se spală pe dinți. Că și asta contează. Exact. Eu mă spăl de 5 ori de când am aparat, de asta zic. What? Mă spăl de 5 ori pe zi de când am aparat. N-am ce să fac. Mănânc, trebuie să mă spăl pe dinți, pun aparatul la loc. Ajunge și acolo. Da. Deci dacă te speli măcar de 2 ori pe dinți, practic există riscul să arunci o găleată de apă curată la canalizare și ca tine, dacă mai fac încă doar 1 milion din 20, să zicem. Da. Imaginez eu. Este foarte multă apă care se pierde din cauză așa și
Anyway. La un moment dat făcusem și un poll pe Instagram, pentru că mă gândeam la chestia asta în timp ce mă spălam pe dinți și mă gândeam, oare lumea închide apa? Așa. Că real, n-ai de ce să-ți curgă apa acolo cât timp te speli pe dinți. Și nu mai țin minte care erau, dar uite că o să reiau de curiozitate poll-ul. Da. E bine măcar, acum sincer, nu vreau să-mi sară oamenii în cap, dar dacă s-ar mai scumpi măcar un pic apa, cred că ar opri-o. Pentru că se întâmplă la fel cu energia. De când s-a mai scumpit energia, oamenii au devenit mult mai atenți la de unde vine, cât consumă, când lumini aprinse, chestii de genul ăsta. Dar acum există și aceste, nu sunt foarte în domeniu, dar te întreb pe tine că știi de toate, dacă becurile consumă mai puțin, nu e diferit? De când consumă mai puțin becurile, am început să ne punem mai multe. Ok. Știu că eu Înainte am aveai chestia asta 2-3 becuri în casă, știi? Da, câte probabil, le duri adevărat, acum? da. Nu știu foarte multe, adevărat, da. Asta e o problemă. Când ceva devine ieftin, crește consumul. La orice. Eu am chestia asta cu închisul luminii când ies din camere și atunci am fost întrebată, dar de ce că oricum consumă puțin? Nu știu, mi-a rămas în sânge chestia asta, Se face un efect ăsta de compound. Până la urmă se adună. Da. De la mine, de la tine, de la toată lumea. Și într-adevăr sunt mai multe becuri decât înainte. Am avut un interviu recent, nu știu când apucăm noi să montăm, dar cumva săptămâna trecută am vorbit fix despre chestia asta că în 2025 se liberalizează piața de energie și o să fie foarte scumpă. Adică cel puțin, și Ministrul Energiei recunoaște că există riscul cel puțin să dubleze pentru că acum e plafonată. Practic diferența de la prețul de pe factură. Față de anii trecuți. Cum? Acum s-a scumpit foarte mult față de anii trecuți. Nu la clientul final pentru că e plafonată. Ok. Aveam acea schemă de plafonare. Anyway, da. Ne întoarcem la dinți. Așa, da. Am multe întrebări. Deci am plecat din spate și... Ajunsesem la japonezi, la muguri de dinți. Nu. Nu vrei, la sfârșit, ok, bine. Mai lăsăm muguri de dinți. Dacă vrei să afli cum să-ți pui muguri de dinți, urmărește acest interviu până mai încolo sau folosește desfășurătorul din descriere. Încerc să iau un pic progresiv, pentru că dacă vorbim asta despre spălatul de dinți, cu obicei la români, nu vreau să intru în detalii, pentru că știm că multă lume nu se spală, dar în același timp dieta noastră locală face că atunci când te întâlnești cu mulți oameni prin zone defavorizate, să le zicem așa, că în oraș parcă s-a mai reglat un pic chestia asta, ori le miroase gura, ori au dinți lipsă, ori chestii de felul ăsta. Și asta este o chestie, iarăși, care este o chestie de obicei, de stil de viață, e o chestie culturală, pentru că pasta de dinți nu e chiar așa de scumpă, dar în același timp le afectează sănătatea, exact cum vorbeam mai încolo. Și mă întorc la ce ziceam la început. Crezi că sănătatea asta a dinților este... Cât de important o vezi tu în problemele de sănătate din toate statisticile? Pentru că noi nu avem corelări directe între problemele de dinți și problemele de sănătate ale românilor. Eu am mai avut, spre exemplu, o discuție cu un osteopat, știi că povesteam, care îmi zicea că de la o durere de dinți cineva stătea cocoșat și și-a strâmbat coloana și mi-a stat mintea că mi-a explicat chestia aia, după care te-am întrebat și mi-ai spus, da, așa e. Hai să luăm pe rând și să încep cu treaba cu osteopatul, că tocmai ai amintit de ea. Există acel pocnet de care povesteam în articulație, de regulă anunță ceva. De cele mai multe ori e o mușcătură incorectă. La mușcătura asta incorectă ajungi prin mai multe metode. Fie au apărut dinții, au apărut, să zicem, nu știu dacă incorect neapărat, dar secvența lor de apariție nu a fost cea potrivită, sunt mai înghesuiți, n-au loc cu toții ca să aibă contactele corecte cu dinții de pe arcada de sus. Sau pierzi un dinte la un moment dat, e suficient să pierzi unul. În momentul în care ai pierdut un dinte, ligamentele care țin dinții în os trag și dinții care sunt vecini spațiului gol se vor înclina. Pentru că așa funcționează ligamentele alea, trag dinții. Iar dintele de sus sau dintele de pe cealaltă arcadă o să coboare sau o să urce ca să umple spațiul rămas gol. Asta poate să ducă la blocaje ale mușcăturii. Clar nu mai mușci corect. O să fie niște contacte incorecte, fie atunci când începi să muști, fie în procesul de mestecare au loc niște contacte incorecte, care dau rigiditatea musculaturii și probleme în articulație. Deci din categoria unde dai și unde crapă. Practic tu pierzi un dinte și toți dinții încep să se miște din cauza asta. Toți se mișcă, da. Și atunci următorul pas este să îți pui un aparat dentar ca să se deschidă spațiu corect pentru dinte și dintele care a coborât să-l băgăm înapoi în os corect și abia după aia să pui un implant și să refaci acolo locul lipsă. Dar toate problemele astea de mușcătură dau o problemă în articulație care de fiecare dată se rezolvă cu un kinetoterapeut. Și e foarte
Adică abia acum a început să fie awareness pe partea asta și medicii ortodonți care tratează aceste probleme de articulație să colaboreze cu un kinetoterapeut sau osteopat care repoziționează, practic, capul trebuie să fie centrat pe coloana noastră și în momentul în care apar aceste problemele articulației, din cauza că mestești pe o singură parte, te strâmbi și devii asimetric. Și asta se traduce și printr-o poziționare a coapselor diferită a bazinului, pentru că trebuie să compenseze. Și am avut și o discuție cu un kinetoterapeut care este specializat pe partea de mușchilor faciali, mi s-a părut foarte interesant, deci face și kinetoterapie a întregului corp, dar este specializat pe lucrul ăsta. Și îmi povestea că în momentul în care vorbește cu cineva își dă seama ce probleme poate avea la nivelul aparatului maxilar. Dacă are trebuie să vorbesc pe românește, nu medical. Dacă arcada de sus maxilară e mult mai mare în raport cu arcada mandibulară, lucrul ăsta se vede și își dă seama din postura pe care o are pacientul, exact ce spune, e mai cocoșat sau stă într-o parte sau lucrurile astea se văd. Și atunci sunt, în funcție de cât de veche este problema pe care o ai, câteodată poate chiar o lună de kinetoterapie să-ți rezolve problema, câteodată e o treabă mai lungă. Dar întotdeauna merg împreună pentru că ajută cumva la recentrarea capului pe coloana, pe corpul nostru. Și asta se face și cu corectarea mișcărilor dintre dinți, rapoartelor dintre dinți. Încerc să vă explic cât mai pe românește se poate, că dacă intru în termeni medicali. Și se folosește în timpul ăsta și o gutieră specială, care e un pic diferită de gutierele pe care le știe toată lumea, e un pic mai groasă, ca să se șteargă în timp toate mișcările dintre maxilar și mandibulă, deci dintre arcadele dentare, pentru ca tu să poți poziționa la sfârșitul tratamentului, când totul este relaxat cumva, să poți poziționa corect arcada de sus în raport cu arcada de jos. După ce se poartă o gutieră de tipul ăsta, întotdeauna se face fie tratament ortodontic, ca să pui dinții în poziția corectă, fie un tratament protetic, adică plombi, incrustații, coroane, niște piese protetice cu care noi reușim să obținem mușcătura perfectă. Am fost și eu la osteopat și m-a pus pe masă și m-a măsurat. Și după aia m-a scanat cu o chestie și mi-a zis că sunt strâmb. Cred că toată lumea e strâmbă real. Și eu am scolioză și fac kinetoterapie de foarte mult timp pentru asta și mă simt foarte bine. Nu mai am dureri de spate. Da. Aveam niște dureri de spate, mai aveam o chestie într-un genunchi, nu știu. Pe același principiu, o să-ți spun că am avut la un moment dat pe un fond de scădere de imunitate o verucă. Veruca vulgaris. Nu știu cum îi spune, așa. O chestie în talpă. Și e perversă veruca aia. Se duce fix în talpă, tu începi să calci strâmb și îți bolește genunchiul. Și pentru că eram eu ocupat și aveam treabă la servici, am amânat atât de mult chestia aia încât am ajuns să calc pe exteriorul piciorului. Și se dezechilibrează toată postura și tot. Da. Și am ajuns la probleme de dureri de genunchi. Genunchiul a început să a dobândit un joc în zona de menisc, după care o problemă de lombară și toate astea se leagă între ele și nu-ți vine să crezi că de la o chestie că ai luat o chestie pe picioare de undeva, ți-a scăzut imunitatea, ai luat chestia aia, ai amânat-o, ajungi să dai în altele. Și în sens invers, la fel din gură către astea. Am început cu partea asta de osteopat, dar sunt multe conexiuni. Dar există vreun ortoped care vă trimite clienți la clinică să-i spună unui pacient tu ai venit pentru dureri de spinare, dar du-te un pic și verifică-te la dinți? Acest ortoped despre care povesteam, cu care m-am întâlnit și am povestit, el trimite pacienți. Da, sunt multe sute de ortopezi în țara asta. Da. Câți trimite? Sper că undeva oamenii despre care nu știu și cu care n-am luat contact niciodată, sper ca ei să trimită. Și sper să se vorbească tot mai mult despre lucrul ăsta. Pentru că oamenilor nici nu li se pare ciudat că le pocnește articulația și după aia încep să aibă dureri de cap. Se transformă aceste probleme articulare în niște dureri de cap pe care nu ți le poți explica, care sunt groaznice, încep de dimineață în timp ce începi tu să mesteci și începe tensiune în mușchiul temporal care e aici, după care ți se strânge în creștetul capului durerea de cap și stau oamenii și fac o grămadă de tomografii pentru că nu știu de unde vine durerea și de fapt e de la dinți. Din cauza mușcăturii, mușchiul ăla stă în tensiune? Da, și dau contracturi că sunt foarte mulți mușchi care se fixează pe componentele articulației, ca să mă exprim așa. Și atunci dacă mușchii ăia sunt tensionați, trag în diverse moduri de componente ale articulației. Da, am auzit chestia asta de la osteopați.
explicau că sunt tot felul de mușchi care trag efectiv de cap. Da. Și capul nostru nu e o singură piesă, sunt mai multe bucăți de os. Da, și atunci trebuie să fie echilibru. Și mie mi se întâmplă câteodată, dacă nu dorm corect noaptea, să am o contractură aici care se duce până în spate spre lombar. Deci există o conexiune între mușchii din corpul nostru. Fantastic. Așa și la dinți. Deci asta povesteam, că mă bucur că lumea a început, cel puțin pe mine, a început să mă întrebe tot mai mult despre problema asta a pocnetului maxilarului. Sunt clipurile care, apropo, fac cele mai multe vizualizări, pentru că oamenii își dau seama că e o problemă și atunci le crește interesul. Și nu toți medicii dentiști știu să trateze aceste probleme, pentru că sunt niște studii suplimentare pentru aceste lucruri, dar cu siguranță găsiți pe cineva în orașul de oriunde eu n-am ați. găsit încă. Eu am fost și la dentist stomatolog, așa? Da. Am fost și la osteopat, mi-am făcut de toate. Am o chestie acolo. Știu pe cineva care are în clinică mulți medici care au specialitate dintre asta și poate să-ți dea un... O să mai încerc. Trebuie cumva să o rezolv. Că am de la 18 ani șocar după mine și ca orice alt român ocupat cu alte chestii, n-am considerat niciodată o urgență. Dar am niște chestii de care se leagă, n-aș vrea să le spun public, dar sunt unele chestii deranjante care în timp încep să se acutizeze. Da, de acord. Și pe măsură ce avansăm în vârstă, ajungi să te obișnuiești, da, așa sunt eu, așa mă simt eu, în mod normal. Ăsta sunt și atunci refuzăm să ne mai căutăm să le reparăm și ajungem să cărăm după noi tot felul de din astea care, știi, sunt ca niște tigăini alea pe care bucăți alea de fier pe care le tragi după tine și fac o gălăgie în aia în spate, dar le târg după tine în fiecare zi. Păi poate fi mai ușor să accepti că așa ești tu decât să te pui efortul mare de a schimba niște lucruri, pentru că e un disconfort real. Eu, când am fost prima oară la kinetoterapie, asta e o poveste care îmi place foarte mult, m-am dus așa îmbrăcată. M-am gândit că fac 2-3 exerciții și gata, mă aranjasem, mă spălasem la păr, eram totul perfect să mă duc la kinetoterapie. Mă gândeam că face puțin masaj acolo, facem 2-3 exerciții dintre astea, am plecat cocoșată de acolo. Kinetoterapia nu e ce are toată lumea senzația că este puțin exercițiu, puțin masaj, așa. Nu, doare de nu mai poți. Pentru că mușchii ăia stau în tot felul de poziții aiurea. Și nu știi lucrul ăsta și stau de o viață așa. Eu, de când am din cauza poziții proaste pe care o aveam la scaun, și asta e o problemă pe care au toți dentiștii pe care știu se plâng de dureri de spate, și cu scolioza pe care o am, nu era o combinație bună și dacă nu mă concentram să stau corect la pacient, aveam dureri de spate mult timp. De când m-am apucat de kinetoterapie, nu s-a mai întâmplat asta de foarte mult timp. Și știu când încep să mă simt puțin mai rău sau să am spatele tensionat, știu clar ce exerciții trebuie să fac, îți ia 5 minute, nu mai mult de atâta, te-ai întins și totul e perfect. Deci e life changer asta cu kinetoterapia în viață și... Bine, orice chestie în care îți pui organismul la muncă este life changer. Multe probleme pe care le-am avut, eu credeam, spre exemplu, că așa sunt eu și că nu o să scap de chestia din genunchi, de care ți-am zis. M-a pus cușbă să fac niște fandă și am zis, bă, mă doare, zice. Te doare tare rău de tot, de nu poți să faci? Nu chiar. Ok, dă-i înainte. Dă-i înainte. Normal. Și antrenamentul ăsta prin durere... M-am antrenat suficient de mult, acum nu mai am nicio jenă, nicio durere, pot să fac fandările, le mai face genunchiul, uite așa. Și mi-a explicat, genunchiul tău nu face așa că face el, face de aici. Pleacă de aici. Și mi-am întărit musculatura aia și mi-am refăcut poziția și acum nu mai stau așa, știi? Exact, despre întăritul musculaturii este. Și scolioza e la fel. Să-ți întărești musculatura egal paravertebrală în mod egal. Că atunci când ai scolioză, că pasta aia de dinți, cum o puneam pe periuță, este un dezechilibru între contracția mușchilor paravertebrali, din câte știu eu, că eu am tot făcut exerciții de micuță și le pentru scolioză. Așa. Este sub control. E încă, dar gradul de scolioză, gradul de angulație e mai mic acum și nu mai am probleme. Asta este plus că, din câte știu, problemele astea sunt mult mai întâlnite la copii acum ca niciodată din cauza telefoanelor, lipsă mișcare, toate astea. Da. Bun, revenind la dinți. Revenind la dinți. Dar ca să vedeți că am depășit o jumătate de oră și n-am intrat adânc la dinți, pentru că toate astea se leagă și este unul din motivele pentru care am vrut să am conversația asta cu tine. Ești unul dintre dentiștii care își bat capul să iasă din sfera lor. La fel cum aș bucura că atunci când mă duc la un doctor un cardiolog, iarăși să-mi zică să mă caut la dinți. Și asta e iarăși o chestie importantă. E important să înțelegi că există o conexiune. Și hai să mergem puțin mai departe, că spuneai de infarct. S-au observat
bacterii care sunt vinovate de boala parodontală în plăcile de aterom de pe artere. Adică, traducem. Mulțumesc. Ce-mi place că Păi știu că folosesc termeni medical și m-am învățat să traduc. În jurul dinților există situații în care se dezvoltă mai mult niște microbi vinovați de boala parodontală. Paradontoză, toată lumea știe de ea. Această paradontoză, microbii vinovați de această paradontoză topesc practic ligamentele care țin dintele în os. E clar? Uh-huh. Și atunci topesc și osul la un moment dat, dintele se mișcă și l-am pierdut. În momentul în care există această boală parodontală activă, gingia nu mai este sigilată pe dinte. Gingia e ca o helancă care are grijă ca dintele să rămână afară în cavitatea bucală, dar să nu intre pe lângă gingie în circuit toate bacteriile care sunt în gură, că sunt foarte multe bacterii în gură. În momentul în care se strică acest echilibru și helanca se lărgește la gât, aceste bacterii ale bolii parodontale încep să intre în fluxul de sânge și prin sânge se duc peste tot. Și s-au observat aceste bacterii în plăcile de grăsime de pe vasele noastre de sânge și se umple vasul de sânge cu un dop și poc, facem infarct. Vai, nu cred. Cred că am explicat bine, nu? Deci colesterolul, grăsimea aia care se pune pe vase. Există în acele plăci cu colesterol cu tot, s-au găsit bacterii care sunt vinovate de boala parodontală. Păi și problema devine grăsimea sau bacteria aia? Nu, e bacteria, dar bacteria aia care poate să facă și mai mult rău, că ajunge la inimă, poate să faci endocardită, poate să faci multe probleme. Dar circulă și poate să se ducă peste tot. Asta e important. Și pleacă de la dinți. Pleacă de la dinți. Deci tu faci paradontoză, îți intră în sânge și de acolo poate să-ți facă vraiște prin corp. Și aici trebuie să dăm un semn de exclamare tuturor celor cărora le sângerează gingiile. Pentru că toată lumea are senzația, mi-au sângerat gingiile, nu mă mai peri atât de puternic, că poate din cauza asta mi-au sângerat și atunci dacă nu mă mai peri puternic, nu o să mai sângerez. Dar dacă nu te peri bine, se adună și mai mult resturi alimentare, bacteriile alea cresc, au material de unde să se hrănească și atunci intri într-un cerc vicios. Cu cât nu te speli mai bine pe dinți, cu atât de fapt faci mai mult rău gingiilor. Aceste bacterii pe care le avem se hrănesc cu tot ce se acumulează acolo și gingivita, care este stadiul incipient și primul stadiu, se transformă în boală parodontală mai avansată. Și se întâmplă exact ce-ți povesteam. Se apar niște spații între dinte și gingie și os, spații ca niște punguțe. Așa se numesc, periodontal pockets. Sunt pungi în care sunt microbi, resturi alimentare, tot rău și practic strică legătura dintre dinte și os și dintele nu mai este ținut în os strâns. Încep să se miște dinții și pierdem dinții. Și tu crede că te speli pe dinți ca să nu-ți pierzi dinții, dar de fapt riști să-ți pierzi viața. Da. Și trebuie să infarct meargă de la dinți. Da, trebuie să meargă oamenii eu de-aia tot îmi bat gura, la 6 luni, la 6 luni. E bine să mergi la 6 luni să vezi despre ce e vorba. Faci un detartraj, se mai uită medicul în dinții tăi, vede despre ce e vorba. Partea proastă este că boala parodontală nu doare. Dinții nu sunt stricați. Există pacienți care au dinții intacți, albi, frumoși. Se numește boala dinților sănătoși. What? Da. Și există o boală a dinților sănătoși? Dinții sunt sănătoși, dar structura în care stau ei, osul, ligamentele, gingia, sunt afectate. Și cum și poți tu să ai dai seama de senzația că chestia dinții asta? ai un miros neplăcut, încep să ți se lungească dinții pentru că se retrage gingia, sunt semne. Și de cele mai multe, de fapt, sunt mulți pacienți care acuză mirosul neplăcut în gură și vin pentru chestia asta și în momentul în care se face această curățare și se curăță conținutul pungilor parodontale, se întrerupe mirosul neplăcut. Nu zic că ăla e singurul loc de unde poate fi mirosul neplăcut, că asta e o altă discuție, că oamenii sunt panicați de mirosul neplăcut, sunt multe locuri de unde poate apărea, dar este una dintre caracteristicile bolii parodontale. Mirosul, la paranteză, poate să vină din reflux gastric, de la stomac, din alte părți. Helicobacter poate să vină din faptul că n-ai mâncat mult timp și încep sulfurile să iasă din stomac și sunt multe. Sau că nu te-ai spălat bine pe dinți și pe suprafața limbii. Dar aia e cea mai ușoară variantă. Da. Dar ziceai de un pic de sânge. Am auzit multă vreme că n-ar trebui să deranjeze dacă sângerezi un pic la periaj. Nu. Și Dar eu nu sângerez, adică... It's fine, să ne bucurăm.
Dar și dacă sângerezi, se poate întâmpla, uite, să fi fost obosit 2 zile sau să fi avut foarte multă treabă și să nu fi făcut periajul atât de corect. Și atunci se acumulează această placă bacteriană pe care nu o vezi neapărat atât de bine și peste 2 zile cât te speli pe dinți să poți să sângerezi dintr-un anumit loc. Nu e nicio problemă, nu ne panicăm. Spălăm bine 2 zile după aia și dacă încă sângerează după 2-3 zile după aia, mergem la dentist. Deci sângerează practic pentru că s-a depus placă din aia... Și e iritată gingia. Este deranjată de faptul. Da, și e plină de substanțe care hrănește microbii, iar gingia, când vede că e ceva care nu e a lui acolo, vin toate substanțele, toate celulele noastre bune in defense. Și crește fluxul de sânge pentru că vin toate celulele care vin să facă curat și sângerezi. Am văzut niște imagini pe internet. Bine, cred că stau ca prea mult. Dar ca să mă pregătesc un pic, am mai căutat niște chestii. Am văzut niște oameni care au ajuns la detartraj cu dinții acoperiți. Cu dinții, zici că... Da. Și după ce le-au dat... Nu vreau... Deci când i-a dat placa aia jos, au rămas șanțuri în jurul dinților. Care se repară. Da, pentru că se face șanțul ăla de tartru, adică e un bloc de tartru care îndepărtează gingia, pentru că gingia o stimuleze pe tartru. Zici că era tencuială, zici că era zidărie. Și culmea, și după ce îți dă jos zidăria aia, corpul are un fel foarte fantastic de a se repara, mai ales gura. Tu gândește-te că orice rană pe care o ai în gură nu o vezi. Se repară mucoasa, se e intactă. Da. Că toată lumea face afte, se zgârie prin gură, gingia se repară ca și sau mucoasa de pe obraj, tot se repară ca și când n-ar fi nimic, are o capacitate fantastică de recuperare. Da, întotdeauna m-a fascinat chestia asta. Înțeleg că orice rană în gură se închide în maxim 24 de ore, oricât de grav ar fi. Da. Și se mai întâmplă, uite, câteodată ca pacienții să-și mai piardă, să se deșurubeze căpăcelul care acopere implantul. Se mai întâmplă. Și pierd șurubelul ăla și se sigilează imediat înapoi gingia peste el, în 24 de ore. Și nu s-a ocupat cineva să vadă cum funcționează celulele alea ca să reparăm? Eu mai am câte o chestie la care... Da, la care avea nevoie, nu? Da. Nu știu. E și un mediu acolo, sunt mai multe. Plus că este un mediu umed. Mediul umed știm foarte bine că nu este propice vindecării și totuși în mediul acest umed pe care îl avem în cavitatea bucală se vindecă totul perfect. Da. De aici și problema cu mugurii de dinți pe care vor să-i inventeze. Dar ajungem la sfârșitul. Rămâneți alături de noi ca să aflați despre muguri de dinți. Cu toate astea, în gură sunt cele mai multe bacterii din corp. Da. Și înțeleg că mai nou suntem împotriva apei de gură pentru că sterilizează prea tare. Și are alcool și sunt foarte multe discuții despre apa de gură, dar eu aș vrea să avem o discuție deschisă despre această apă de gură. De ce folosim această apă de gură? Clar, nu. Nu m-am gândit la asta, dar da. Că lumea tot spune, vai, și folosesc apă de gură după pasta de dinți. Păi da, dar ai anulat tot ce avea pasta de dinți, ai anulat-o cu apa de gură. Adică? Păi, după ce te-ai spălat cu pasta de dinți, ar trebui ca substanțele din pasta de dinți să rămână pe dinți. De-aia e bine nici să nu te clătești pe dinți după ce te-ai spălat pe dinți. Cum? Ai revelație astăzi? După ce te-ai spălat pe dinți, e bine să nu clătim cum făceam atunci când eram mici. Pentru ca scuip doar excesul de pastă de dinți ca să rămână pe dinți substanțele pe care... Praful ăla de cretă. Depinde de pasta cu care te speli, dar da, poate fi și praf de cretă, senzații dintre aia. Ok. Așa, și dacă folosești practic apă de gură... Deci mai dau drumul la apă doar să mai clătesc chiuveta. Exact. Mai fac încă o economie. Da. Deci dacă nu te clătești pe dinți cu apă și rămâne practic substanța activă pe dinți, același lucru ar trebui să nu mai clătești după aia cu nimic, inclusiv cu apă de gură. Pentru că apele de gură, din punctul meu de vedere, este 3 feluri. Există o apă de gură pentru împrospătarea respirației, pe care o folosește cam toată lumea și e în cele mai mari cantități în comerț. Listerin. Și sunt foarte multe firme. În America se vinde la găleată. Păi ca orice în America. Există apă de gură care are un conținut crescut de flor pentru cei care au probleme cu cariile. Și cred că o știu. Aia de la nemți? Sunt mai multe variante. Aia cu capul ăla așa, o știi, nu?
din care pui 2 picături în apă? Și gata, te-ai vindecat, nu mai ai nicio problemă. Eu foloseam din aia. Și mai există, asta de regulă se recomandă mai ales de medicul dentist dacă vede că ai un indice crescut de carie și te poate ajuta. Și mai există o apă de gură pe care o recomandăm și o folosim mai des, care are clorhexidină, este un agent antibacterian și indicăm această apă de gură când avem boală parodontală sau după operații. Dar este un timp limitat. Clorhexidina colorează dinții și poți să ajungi să ai dinții mari dacă folosești mai mult de 2 săptămâni. Da. Okay. Și atunci și poate să-ți modifice și gustul, dar ea are un efect antibacterian foarte bun și poți să folosești, e indicat să folosești această apă de gură în concentrația potrivită recomandată de medicul tău după ce ai o operație sau după ce ai o extracție de măsea de orice fel sau dacă faci tratament pentru boala parodontală și ajută la scăderea încărcăturii bacteriene. Din punctul meu de vedere... Deci tu vrei să distrugi industria asta de apă de Nu gură. vreau, dar eu personal folosesc apa de gură pentru refresh. Dacă nu mă spăl pe dinți, nu știu să-mi reîmprospătez așa respirația. Dar eu mă spăl pe dinți de 5 ori, după cum povesteam, deci nici nu mai am nevoie de asta. Okay, da. Aș vrea foarte mult ca oamenii să nu aibă senzația, sunt supărată pe apa de gură pentru că lumea are senzația că clătește cu apă de gură și gata, s-au spălat pe dinți. Nu se întâmplă asta. Trebuie să se spele pe dinți și să folosească ață dentară sau un duș bucal, vă rog, mult. Apa de gură este ca balsamul de rufe. Nu știu dacă face mai fin dinții. Nu, e la fel de inutilă, vândută bine, dar la fel de inutilă. Adică am vorbit cu un doctor în... Pot fi și probleme de la substanțele din balsamul de rufe, din ce am înțeles. Poți să faci dermatită de contact și fel de povești. Pentru că oricum oamenii nu știu să le clătească corespunzător și oricum dacă le bagi pe aia la uscător, dai depăși 40 și ceva de grade, tot efectul acelui balsam se duce, plus că în realitate balsamul este contraindicat la spălare. Mi-a spus un specialist. Parfumul ăla, care cu siguranță e din lavandă adevărată. S-au dus, au stors lavanda, știi cum, au stat acolo niște pitici și au stors lavanda acolo. Sau niște mămăi bătrâne, au făcut o mojar, așa, nu? Da. Deci, sunt o grămadă de chestii inutile care se vând aiurea, dar în același timp oamenii nu consumă chestiile care sunt cu adevărat folositoare. Dar apa de gură nu este bună în gură din câte am mai înțeles. Tot așa, am încercat să mă pregătesc pentru interviu, pentru că din câte am înțeles eu de la doctori, digestia începe în gură și am nevoie de niște bacterii totuși acolo. De acord. Gura mea nu ar trebui să fie ca paharul ăsta de curată. Nu. Și exact, în gură este prima fază a digestiei, când încep să se descompună niște substanțe și niște parte din mâncarea pe care o avem. Deci eu am rămas uimit de chestia asta. Nu doar că începe digestia acolo, sunt anumite mâncăruri care se digeră direct în gură și ajung să intre foarte repede în sânge chiar din mucoasa din gură. Care este... Gândește-te că atunci când există crize de inimă se pune nitroglicerină sub limbă. Este cea mai rapidă absorpție. Dar sunt multe chestii care se bagă sub limbă. Da, se absorbe foarte repede. Da, așa e. Puteți să râdeți cât vreți. Uite, mai nou și vitaminele la copii se fac sub formă de gummies. Da. Gumițe din și alea. Știu. Pentru că le sug în gură, se moaie, se amestecă cu saliva. Și se absorbă mai repede. Și se duc în sânge din gură. Și mai interesant gummies decât să înghiți pastile, serios acum. Eu am văzut la Lorena, are niște cider vinegar, practic oțet de... Știu. Oțet. Sunt foarte bune. Sunt chiar bune la gust. Eu n-am venit să... Am ajuns să... Cum? Asta e oțet? Și oțetul este iarăși foarte sănătos. Și dacă îl amesteci și bagi acolo în gură, te demarsă gura apă, că mi-am aminte de gust. Îți intră în sânge din gură și se duce la celule, fără să mai bagi prin stomac, să se ducă în toată baia de acid clorhidric. Și se absorbe și mai puțin dacă trece prin stomac, evident. Adică în gură se absorbe rapid și în cantitate mare. Dacă mergi prin stomac, durează mai mult și ajunge într-o cantitate mai mică în sânge. E la fel la melatonină. Am văzut că mai nou melatonina state. Marea majoritate a melatoninei nu se mai vinde în ultimii 2-3 ani s-a întâmplat chestia asta, de la pastiluțele alea de melatonină, care oricum și alea se recomanda să le spargi în dinți ca să le absorbi repede. Da. Cei mulți oameni le înghit, că nu suportă gustul de pastilă. Sunt chiar dulci unele dintre ele. Am testat în state melatonină. Jet lag-ul te obligă. Da, exact. Dar sunt aceste gummies care iarăși tot așa, pac, imediat. Și atunci în gură începe digestia pentru foarte multe alimente. Din păcate, mai ales cele dulci. Și legat de tot așa conexiunea asta dintre digestie și gură, e important să ridicăm atenția asupra faptului că dacă nu există suficienți dinți sau și dacă îți lipsește un dinte,
începi și mestești pe partea cealaltă și e o problemă. Exact ce am povestit de dezechilibrele de dinainte. Dar dacă lipsesc mai mulți dinți, cum se mai întâmplă, nu mai poți să mesteci alimente. Și apar tulburări de digestie. Da, e adevărat. Un osteopat din ăsta sau kinetoterapeut, când, exact cum ai zis tu, se uită aici la mușchi și vede... Am o cunoștință care mestecă foarte multă gumă pe o parte și maseterul s-a dezvoltat extraordinar de mult și are o asimetrie facială. Și de la asimetrie, cred că se duce și pe coloană. Cu siguranță. Pentru că e foarte posibil și din cauza poziției capului să încerce cumva să compenseze asimetria și dacă să se vadă mai puțin. Exact. Deci și atunci... când vedeți oameni că vorbesc așa sau când stau de vorbă cu voi sunt așa sau așa? Sunt foarte multe clipuri de pe internet foarte faine care studiază legătura dintre felul în care îți stă capul și cât de simetric ești și restul corpului. Sunt pur și simplu scheme în care îți arată unde compensezi și cum îți modifici poziția șoldurilor de cele mai multe ori ca să compensezi poziția capului. Da. Apoi mai bine și timpul petrecut la masticație, pentru că dacă ai dinți destui, o să mesteci suficient de bine. Și atunci... dacă nu ești grăbit. Și dacă... Că poți să ai mulți dinți și să înghiți nemestecat. Da. Da. E important să fii un pic conectat când mănânci cu faptul că mănânci. Nu să-ți scoți telefonul, să nu faci nimic altceva. Știu că e foarte greu în ziua de astăzi. Nu, eu nu pun niciodată telefonul. Eu pun telefonul deoparte când mănânc. Dacă stai și te concentrezi cum mesteci acolo și te gândești la ce mănânci și faptul că se întâmplă acest proces de a te hrăni, cu siguranță o să mănânci și mai puțin. Asta am auzit și am observat și eu. Plus că dacă creierul vede că tu te uiți la mâncare în loc să te uiți la un ecran în timp ce mănânci, va aloca mai bine acidul clorhidric, fierea și toate sucurile gastrice. Pentru digestie. Și digestia se va întâmpla mai bine și, într-adevăr, și dacă lungești masa trebuie să depășești 15 minute. Pentru că le explici tu asta cu 15 minute? Știi că dacă mesteci... Dacă mănânci foarte repede... Nu are timp să se producă acid și toate substanțele, pentru a se descompune bolul alimentar și atunci nu se absorbe din bolul alimentar, e ok, din ce am mâncat, nu se absorbe suficient de mult și atunci a trecut degeaba Dar mai e o problemă, sațietatea se ajunge la creier, creierul nostru primește semnalul că tu te-ai săturat în două feluri. 1. Ai umplut stomacul și trimite, că mi-a explicat asta un specialist în neuroștiință, se trimite un hormon la creier care spune, vezi că s-a tensionat musculatura și este plin, deci e senzația de prea plin. Da. Asta e una. Sau a doua, am destule calorii aici, a pornit digestia și am tot ce îmi trebuie în stomac, dar stomacul încă nu s-a mărit, asta durează mai mult și are nevoie de cel puțin 15 minute. Și de-aia dieta mediteraneană, multă lume se concentrează pe ceea ce mănâncă italienii, dar nu se concentrează la felul în care își fac ei mesele. Că mănâncă cu alți oameni. Da. Mănâncă cu alți oameni și au timp, mănâncă lent și durează mult masa aia și după 15 minute sunt șanse mari să te saturi mâncând mult mai puțină mâncare pentru că stomacul tău apucă să detecteze ce e acolo, să înceapă digestia, că el nu vede propriu, nu scanează cu raze X și trimite la creier și zice gata, poți să tai pofta de mâncare. Da. Și apropo de tot acest sistem de digestiv, cred că e bine să menționăm și faptul că dacă amestecăm foarte multă gumă, nu e neapărat cel mai bun lucru. E bine să mestecăm gumă, dar 1 minut, 2, pentru că în momentul în care începem să mestecăm gumă, pornesc semnalele că mestec ceva și îl așteaptă să vină în stomac. Și nu mai vine nimic în stomac. Și se face poftă de mâncare? Și se secretă acid clorhidric și e posibil să faci gastrită și să dai în alte probleme. Asta când se consumă exagerat de multă gumă. Dar guma, fără zahăr, din punctul meu de vedere, e foarte bună. Da, dar masticația tot trimite semnalele alea. Da, dar nu mult timp. Adică dacă mesteci 1 minut acolo, 2, cât timp să se ducă resturile alimentare dintre dinți, e perfect. Dar sunt oameni care mestecă gumă tot timpul. Și e o problemă acolo. Și nu-și dau seama că s-ar putea să genereze acid clorhidric care să facă reflux și să le miroase gura tocmai pentru că au mâncat prea multă gumă. Da, și acidul clorhidric îți roade în stomac. Dacă n-are ce să roade din pereții stomacului. Da, am fost acolo pe fond de stres, am făcut una. Acum niște ani. Foarte urât. Nu recomand. 0 din 5 stele. La Floreasca nu e distractiv când te duci cu gastrită. Aș vrea să mai vorbim, și e foarte important, despre emoțional, partea emoțională și dinți și zâmbet, care e foarte importantă. Și pentru că clinica noastră e deschisă de 4 ani, dar
acum au început să se termine mult mai multe cazuri care au fost în tratament și am început să văd mult mai multe reacții din partea pacienților în momentul în care și-au făcut dinții. Și citești mult despre asta, că vai, îți ajută self-esteem-ul, dar în momentul în care tu vezi omul ce reacție are, nu-ți vine să crezi. Adică? Facem niște ședințe foto ca să reward, să recompensăm pacienții pentru câtă răbdare au avut și să le dăm pozele alea cu ei zâmbind. Și există un moment până când se fac fotografiile unde apuc să vorbesc cu ei și să-i întreb cum a fost, ce s-a întâmplat pentru ei, cum s-a modificat viața lor. Și vin niște povești atât de emoționante pe care le-aș fi perceput foarte, da, ok, înainte, dar acum când iau eu contact cu ele, mi se pare incredibil. Cum devin mult mai încrezători în ei pacienții. Deci sunt niște rețineri și timidități și reținere ale personalității din cauza că omul nu este mulțumit cu dinții lui, incredibil, și devin introvertiți și devin nefericiți din cauza că nu se pot exprima cum își doresc de fapt și cum sunt ei. Și în momentul în care își fac dinții și au această încredere că pot vorbi, pot râde, se creează alte conexiuni cu oamenii din jur, devin mult mai sociabili și ei îmi spun, și asta mi-au spus-o 2 oameni la distanță de o lună, că s-au vindecat pe interior. Ceea ce mie mi s-a părut un cuvânt foarte greu, asta cu vindecatul, și am înțeles că de fapt sunt ei integri acum și că au încredere în ei și că unii dintre ei și-au schimbat jobul, au alte relații cu oamenii din jur, oricum îi vezi de la ședința că sunt numai așa pentru ceva și sunt mulți oameni care mi-au spus eu nu știu să zâmbesc și acum trebuie să învăț să zâmbesc. Și mi se pare incredibil asta pentru self-esteem. Oricum la români asta cu zâmbetul e ceva greu. Da. Cred că e cel mai greu lucru. Adică, dintre toate călătoriile mele, nu am întâlnit țară unde oamenii să fie mai posaci decât în țara mea. Te afectează foarte mult și devii foarte închis în tine. Dacă tu nu te poți exprima și nu te poți bucura alături de oamenii de lângă tine. E și o chestie culturală. E și o chestie culturală. Eu nu mai conduc atât de mult. Mi-am restrâns area lângă clinică și sunt foarte fericită că nu mai sunt în trafic. Da. Și nici nu se uită. Mi-ar plăcea să văd într-o dimineață ceva de genul. Nu. M-aș distra. Foarte rar. Într-un fel înțeleg pe americani că își albesc dinții, pentru că practic e autosugestie. Dacă îți albești dinții, îți vine să zâmbești mai des, înseamnă că o să fii mai optimist, o să ai un job mai bun, o să faci mai mulți bani și după aia o să-ți poți repara dinții după ce ți-ai scos ce trebuia din ei prin albirea aia forțată. Avem un pacient care și-a schimbat jobul și e bancher la Londra acum după ce și-a făcut dinții. Schimbați-vă dinții ca să vă faceți bancher la Londra. Cea mai bună reclamă pentru dentaliști. Și a fost foarte drăguț că soția lui ne-a spus, el nu ne-a zis, dar ne-a spus soția lui, zice, nu vă imaginați cât de mult s-a schimbat și ce fericit e acum, așa are un job mult mai bun și... Deci n-a zis el, a zis ea. Foarte drăguț a fost așa o energie foarte bună. Eu cred că noi putem să salvăm deficitul din bugetul României doar dacă începem să zâmbim. Da, serios. Dar e altceva. E atât de mult potențial acolo, se zâmbește atât de puțin în țara asta, da. Încât dacă am crește cu câteva procente PIB-ul doar pe zâmbet, cred că am fi toții mult mai bine. Am încercat eu așadar să iau din spate de la strămoși, am ajuns în prezent și am început să înțelegem cam ce obiceiuri proaste avem. Ți-ai făcut niște prieteni prin niște industrii, cu apa de gură, cu guma de mestecat, cu pasta de dinți. Guma de mestecat e bună dacă e folosită bine. 1-2 minute, atât, fără zahăr. Pentru că nu o să ai periuțe de dinți cu tine peste tot, degeaba, chiar nu o să ai. Da. Am eu aparat acum și nu am cu mine peste tot. Dar pe de altă parte, cei care se uită la noi și zic, da, bătrânii noștri, nu știu ce, și după care veni și aveau alți dinți, bătrânii noștri. Pentru că aveau altă dietă. Aveau altă mâncare, exact. Mai Mâncam din curte. Rădăcinoase, chestii, ronțăiam, trăgeam de carnea aia de pe găină, care avea ațe și ațele alea îți făceau de tartrajul. Când îți rămânea pulpa de pui de curte... Era foarte diferit. Știu și sunt mulți care îmi spun, dar bunica mea își dădea cu bicarbonat pe dinți și n-a avut nimic. Vrei să încerci? Să vezi ce se întâmplă acum. Bicarbonatul e foarte grunjos. Are particulele de bicarbonat care sunt în pliculețul ăla pe care îl cumpărăm de la supermarket. Sunt foarte mari particulele Asta vreau să te întreb. Deci asta cu bicarbonatul cum e? Noi folosim bicarbonat la clinică, la stomatolog. Este în acel airflow care închide practic igienizarea.
Airflow e o pulbere de bicarbonat transmisă sub presiune pe suprafața dinților împreună cu apă ca să îndepărteze colorațiile de pe suprafața dinților. Este foarte mică pelicula, e foarte mică granulația, mulțumesc, de bicarbonat pe care o folosim noi și putem să controlăm chestia asta. Sunt și dimensiunile de granulații pe cutie, pentru că poți să folosești pentru curățarea dinților partea dintelui care se vede în gură și poți să folosești și pentru bolile parodontale să cureți în pungile parodontale și atunci trebuie să aibă o altă dimensiune, o altă granulație. Dar e foarte diferită de ce cumpărăm noi de la magazin, pentru că e grunjos și îți zgâri suprafața dinților. Nici nu știu cât de des te speli pe dinți, real. Noi facem acele o dată la 6 luni. Ok. Nu știu cât de des dai cu bicarbonat pe suprafața bicarbonatul vostru dinților. este mai fin. Mult mai fin. Și cine dă acolo știe ce face și vede. Da. Pentru că în realitate voi faceți o sablare. Exact. Dacă căutați cu sablare, eu am un prieten care cu asta se ocupă, sablează mănăstiri prin Moldova, le face foarte frumoase, se duce la lemnul vechi, îi dă o sablare, arată ca nou. Da. Acolo iei un strat din lemn. Da. Aceeași problemă la dinți. Da, dar ei de pe dinți când sablezi, ei depunerile, colorațiile. De-aia dinții sunt foarte albi după acest airflow și sunt clipuri dintre alea foarte Practic un pic de tartur, nu? Da. Și colorații din tutun, cafea, mure, tot ce... Da, colorațiile alea ce sunt de fapt? Este un strat de placă dentară sau ce? Sunt particule, sunt agenți cromogeni, particule colorate, hai să le numim așa, care se pot depune pe suprafața dinților. Mizerie! Sau se întâmplă în anumite situații să intre și în stratul de smalț, pentru că practic substanța de albire pe care o folosim în cabinet, asta face rupe legăturile astea dintre agenții cromogeni, dintre coloranți și smalț și iese la suprafață. Pentru că eu suspectez că la microscop dinții noștri nu sunt netezi. Nu sunt netezi. Au crevase în alea în care intră chestii. Da. Și... Că de-aia mă spăl așa. Da. Nu folosești peruță electrică dacă te speli așa. Acum mi-au venit rezervele la peruța mea electrică. Uite, le-am jos, să le arăt. Bine, abia aștept. Îți demonstrez, mi-am luat 10 rezerve noi. Bine, ok. Trebuie să folosesc electrică, nu? E mult mai bună decât o peruță manuală. Pentru că dacă fac așa, nu intru bine în crevasele alea, că dinții noștri, de fapt... Explici tu? Da. Periajul corect este... Poziționezi periuța, îmi pare rău că n-am luat un model aici, poziționezi periuța pe dinți la 45 de grade acolo la gingie, faci o ușoară mișcare de vibrație, o numim noi, ca să cureți șanțul gingival, după care faci mișcarea verticală. Aici mă refer la arcada de sus. Deci întotdeauna când gândim mișcările de curățare, sunt mișcări verticale care vin dinspre gingie spre dinte. Asta pentru partea de sus, partea de jos e invers. El așa a crescut da, cu striații. și ca să și îndepărtezi practic resturile alimentare care sunt în șanțul gingival. Adică între dinte și gingie. Da. Și periajul ăsta e important. Asta faci pe suprafețele care se văd, inclusiv pe suprafața dinspre limba dinților, pentru că oamenii nu prea consideră că există și acolo o suprafață de dinți. Deci și acolo trebuie peria dinspre gingie, spre marginea dintelui. Pe interior, înspre gură. Normal. Dar dacă nu se vede... Se simte. Și singurele mișcări dintre astea orizontale care sunt acceptate sunt pe suprafața pe care mușcăm. Pentru că nu poți să cureți altfel suprafața aia decât cu mișcări așa, de du-te vino. Și e important de înțeles că tu poți să faci fizic cu mâna niște mișcări ca să cureți suprafața dinților, dar o periuță electrică face mult mai multe rotații sau oscilații în funcție de periuța despre care vorbim și curăță în 2 minute mult mai eficient decât ai curățat tu cu o periuță manuală în 2 minute. Da. Ar trebui să cureți cam 5 minute cu o periuță manuală ca să te apropii de eficiența unei periuțe electrice. Și acum există o grămadă... Nu stă, nici 2 minute nu stă. Am înțeles că... Au cronometru periuțele astea pe ele, măcar atât. Media este de 47 de secunde. You wouldn't believe it. Okay. Și mi-a zis cineva dintr-o companie foarte mare care știe. Asta se ocupă. Ok, asta cu 47 de secunde o țin minte. E ca aia cu vânzările la pasă dinți, cum ți-am zis eu. Exact. Nu mai 47 de secunde. Că nu se vinde mai mult. Și e important să schimbăm acest capăt al periuței sau periuța la fiecare 3 luni, după un periaj sau după o răceală, pentru că e plină de bacterii din timpul răcelii. Deci nu o folosim forever and ever. Și să mergem și să folosim și ață dentară sau duș bucal, pentru că periuța asta nu spală între dinți. Spală suprafața dinților, dar există foarte multe suprafețe care sunt între dinți. 40% dintre suprafețele dinților sunt
între dinți. Nu le poți spăla cu o periuță. Trebuie să le speli cu ceva suplimentar, care e o altă dentară de preferat sau duș bucal, pentru iubitorii de gadgeturi. Nu știu câți oameni fac floss. Asta e o problemă. Și atunci când îi speli greșit, îi tocești unde nu trebuie și faci mai mult rău decât faci bine. Și noi vorbim foarte mult despre dinții ăștia pentru că eu vreau să trăiesc 100 de ani. De-aia facem interviul ăsta, că eu încerc să mă educ aici gratis de la oameni mai deștepți, să fac lucrurile astea mai bine. Da, trebuie să trăiești bine 100 de ani. Păi da, bineînțeles că nu vreau să stau pe pat. Vreau să stau în picioare și ca să stau în picioare am descoperit că îmi trebuie și dinți. Da. Că e prea simplu să te duci să zici, am auzit eu că există o clinică în aia unde te duci, schimbă toți dinții într-o zi. Schimbă tot. Serios, mi-a zis mie un prieten foarte bogat, un om foarte bogat care mi-a zis, Georgica, zic eu, te duci tu acolo, îți dau eu clinica unde am fost eu, am intrat dimineața până seara, mi-a pus toți dinții. Aș vrea cu dinții mei. Aia nu se poate într-o zi, dacă e cu dinții tăi. Dar crezi că e o idee bună să îți schimbi toți dinții cu dinți artificiali? Nu. De ce? N-ai proprioceptori, n-ai... Hai zi. Nu știu să explic. Senzația? Există niște senzații pe care ți le dau niște Așa este. celule care sunt în dinți. Nu mai ai așa ceva. Adică molarii care apar la 6 ani, și asta e foarte important iarăși pentru cine ne ascultă, măselele care apar la 6 ani, care nu se vor mai schimba, red flag, pentru că părinții cred că mai a apărut încă o măseluță de lapte, las că o să se schimbe. Nu e de lapte, nu o să se schimbe. Statistic, măseaua de 6 ani este măseaua care lipsește de la cei mai mulți pacienți sau are un tratament, o carie, o ceva. Pentru că părinții nu știu, acum părinții sunt mult mai conectați și mult mai informați și mai preocupați, să zicem. Dar pe vremea noastră, majoritatea oamenilor aveau o problemă la această măsea de 6 ani care apărea și era confundată cu măseaua de lapte. Se stabilesc, în momentul în care apar aceste măsele la 6 ani, se stabilește și mușcătura. Și e foarte important pentru că transmit prin proprioceptori și semnale legate de poziție. Iată. Deci de-aia e o chestie de supraviețuire aici, pentru că noi trăim mai mult decât generațiile anterioare, dar mâncăm diferit. Nu ne mai curățăm dinții prin mâncarea pe care o mâncăm, nu avem o dietă suficient de diversificată, avem destul de mult zahăr la care mulți dintre noi nu suntem pregătiți să renunțăm și atunci avem altfel de probleme la care să găsim altfel de soluții. Și dacă vrem să trăim cu dinții în gură cât mai multă vreme ca să fim drepți în picioare, să nu fim strâmbi, să putem să ne mișcăm, avem nevoie și de dinți, că de la asta începe. Dar aș mai reveni un pic la partea asta de bacterii bune din gură, pentru că am stabilit deja că o mare parte din digestie începe în gură. Da. Pentru că în gură sunt foarte multe bacterii. Paranteză, una dintre chestiile de care se murea cel mai des până să apară antibioticele, știi ce era? Mușcătura de cal. Pentru că caii au în gură enorm de multe bacterii. Enorm de multe bacterii. Și oamenii se întâlneau foarte des cu căruțe sau cu cai în munca lor, în viața lor. Da, face sens ce zici. Iar musculatura de cal este foarte, foarte puternică, adică pentru că ei, fiind erbivore, mâncând, au o mușcătură foarte puternică. Practic au dinții de jos care se întâlnesc cu un os de sus și rup. Și o mușcătură de cal îți rupea efectiv țesutul și acolo îți lăsa niște bacterii din dinți și din gura lui. Și făceai septicemie puțin. Puțin, mai mult. Deci principala cauză de deces era mușcătura de cal, nu neapărat accidentul de căruță. Chiar dacă era un accident de căruță, de multe ori se întâmpla să fie o mușcătură de cal. Dă un pic deoparte partea asta de istorie. În gură sunt foarte multe bacterii. Nu avem noi cal la cal. Unii au. Și se simte, dar n-aș vrea să fim, adică cei care se uită aici, adică persoanele de față se exclud. Cum fac eu totuși să păstrez totuși bacteriile alea bune? Pentru că am stabilit deja, trebuie să mă spăl pe dinți, trebuie să-mi curăț și limba și nu mi-ai zis cum îmi curăț limba, după care mai vine și apa aia de gură și mai vine și guma de mestecat și toate chestiile astea îmi tot schimbă flora aia. E important și când facem un tratament cu antibiotice, apropo de microbii din tot corpul nostru, e important să luăm probiotice ca să putem să ajutăm cumva să se refacă această floră, care e foarte importantă, flora și intestinală și la stomac și mai ales în cavitatea bucală. Deci cumva există și probiotice specifice care se prescriu și chiar pentru flora din cavitatea bucală. Și
Eu cred că dacă ai o igienă corectă și nu faci abuz de apă de gură cu alcool sau gumă de mestecat. Guma de mestecat, ce face sincer, este să-ți dea o secreție foarte mare de salivă care îți reglează pH-ul și e ok dacă o folosești limitat. Dar dacă tu ai un echilibru și în alimentație și în obiceiurile tale de curățare, n-ar trebui să se producă dezechilibre. Și dacă există, uite, de exemplu, în boala parodontală există o încărcătură mare de bacterii care nu sunt cele bune. De ceva timp au apărut tratamente prin care faci decontaminare, se numește, cu un laser specific care sterilizează pungile parodontale și sterilizează practic șanțul gingiilor de toate bacteriile care ar putea fi dăunătoare. Și e practicat foarte mult în tratamentul bolii parodontale pentru că real asta trebuie să facem, să omorâm bacteriile care cauzează boala parodontală și merg foarte bine tratamentele. Eu cred că în realitate toți avem bacteriile alea, doar că le avem sub control, nu? Da. Pentru că de fapt... Acele bacterii care sunt vinovate de boala parodontală nu le avem cu toții. Nu? Nu, sunt niște bacterii specifice. Dar există riscul să ajung să le am în gură și să nu se poată stabiliza Pentru acolo. că tu ai o imunitate foarte crescută și bacteriile tale bune luptă și celulele tale, care sunt responsabile de imunitate, luptă când apare acest intrus. Da. Tocmai de aceea antibioticele sunt, pe de o parte, importante când ai o infecție, dar fac dezastru în flora intestinală. E foarte bine să le luăm doar atunci când trebuie. Pentru că, apropo de problemele medicale, problemele stomatologice, sunt foarte mulți pacienți care iau antibiotice că li s-a umflat o măsă și atât, se termină acolo tratamentul. Da, sunt situații în care e bine să iei antibiotice pentru că a apărut o infecție, e puroi acolo ca să se curețe bacteriile, dar trebuie înlăturată cauza care a dus la această infecție. Dacă tu iei doar antibiotic, ai rezolvat simptomele, dar n-ai rezolvat cauza și o să mai apară această infecție, depinde, peste 2 luni, poate peste 1 an, în funcție de imunitatea ta, poate să apară peste 3 săptămâni. Plus că tu în perioada în care faci tratamentul la cu antibiotic trebuie să faci cel minim 5 sau 7 zile, că știu că voi așa dați, și unii după 3 zile nu mă mai doare, s-au oprit. Se opresc și după 2 pastile și ți se duce, adică toate bacteriile încep să dezvolte rezistențe la aceste antibiotice și e tragic, că practic nu mai avem cu ce să mai luptăm împotriva lor. Asta este iarăși o chestie pe care puțină lume o înțelege cât de problematică este, dar trebuie să mai spunem un lucru. Avem nevoie de antibioticele astea, dar ele fac dezastru în toată flora. Da. Și încă o dată, nu se duc țintit. Se duc țintit pe... Adică ca și cum de cu napalm, pentru că încerci să omori niște gândaci. Da. Sterilizează tot. Omori și plantele și... De-aia, adică eu știu, sau din experiența mea, știu că medicii când recomandă antibiotic, recomandă întotdeauna și ceva probiotic care să ajute să repopuleze bacteriile cu bacterii bune florele. Și e important asta. Am observat chestia asta că trebuie să iau antibiotic recent și mi s-a schimbat digestia. Da. Deci am început să am balonări, chestii de genul ăsta. Da, te dai peste cap, știu. Adică eu am luat antibiotic pentru o intervenție chirurgicală și pe partea cealaltă toate s-au dat peste cap. Și din nou, chestia asta ajunge să-ți facă și mai rău pe sistemul imunitar, pentru că cea mai mare parte a sistemului nostru imunitar pleacă de la microbiomul ăla de pe sistemul digestiv. Ne explici un pic cum e cu microbiomul? Vă explic. Ca să înțeleagă oamenii că avem în noi până la 1 kg de bacterii fără de care noi murim. Da, care au grijă ca să nu se dezvolte alte bacterii rele în tot tubul nostru digestiv, de fapt, că și în gură e exact aceeași problemă și microbiomul acesta depinde foarte mult de ceea ce mâncăm. Și știu că trebuie să mâncăm corect, să avem un raport corect între proteine, carbohidrați, poate mai puțini, lipide și absolut tot așa încât să se țină sub control microbiomul pe care îl avem. Și mai știu și cred că știe toată lumea asta, că tot ce mâncăm se vede pe piele și aici e o altă discuție între relația cu tubul digestiv și restul aparatelor și sistemelor. Știu, de exemplu, că atunci când nu mănânci corect, poate să-ți apară acne sau poate să-ți apară dermatite. Sunt clar lucruri pe care le vezi pe piele și atunci când le vezi pe piele e un semn de atenție că trebuie să vezi un pic mai mult, că nu e neapărat la piele problema. Problema este în tot corpul. Și mă bucur foarte mult că începe să fie tot mai mult cercetată legătura asta dintre toate aparatele noastre și corp, cum funcționează. Pentru exact cum povesteam, și legătura dintre gură și
celelalte aparate și sisteme, așa e și cu stomacul nostru și cu ceea ce mâncăm. Și de fiecare dată când nu mâncăm ceva bun, se simte și corpul nostru se dă peste cap. Te balonezi, fel de. Pentru că dacă tu în gură ai carii sau ai probleme, paradontoză, probleme de felul ăsta, tu prin mâncare sau pur și simplu bei apă, le duci mai departe în tubul tău digestiv, ajung în biomul ăla acolo, care se ocupă de sistemul tău imunitar și tu tot ataci bacteriile alea cu alte bacterii care n-au ce să caute acolo. Da. Și se slăbește practic adică bacteriile care fac bine se slăbesc și produc dezechilibre. Dar acum dacă te-am întrebat de relația ta cu ortopezii și mi-ai spus că să ai de vorbă cu unul. O relație bună. Ai relații cu dermatologi? Nu atât de bune cum ți-ai dorit, da, observ. Cum ai vrea tu. De ce spunem? Întreabă-mă și... Eu cred în chestia asta interdisciplinară, pentru că dacă am stabilit că ce bag în mine, ce mănânc, ce este în tubul digestiv, are efect și asupra pielii, înțeleg că multe probleme de boli de piele pleacă din sistemul digestiv. De acord. Cred că un medic gastro ar trebui să aibă o relație foarte bună cu un dermatolog. Și sigur, trebuie să aibă. Trece pe la tine, pe la dinți. Trece. Da, dar cumva aici la dinți e doar începutul. Dar într-adevăr noi putem să atragem atenția asupra lucrurilor ăstora. Și ce lucru important despre care n-am vorbit și care are legătură și e conectat cu gura este diabetul. Adică? S-au făcut foarte multe studii care au observat că dacă se ține sub control boala parodontală, care aparent e foarte importantă, se ține sub control și hemoglobina glicozilată și cei care au diabetul sub control dacă lucrurile sunt controlate la nivelul gurii. În momentul în care se decompensează boala parodontală și încep să-și facă de cap toți microbii de acolo, nu mai este ținut sub control hemoglobina glicozilată. E foarte, da. What? Asta apropo de conexiuni, că sunt foarte multe, de fapt. Am auzit o chestie și asta se duce un pic dincolo. Deci te-am întrebat de chestia asta de dinți, de piele. Am auzit o teorie și zicea cineva, și evident, este genul de observație empirică care s-ar putea să pară realistă sau pur și simplu fantezie, dar te întreb pe tine. Speculez. Cel mai mare organ al corpului este? Pielea, evident. Piele. Vreo 2 metri pătrați? Da. Multă piele. Mult. Unde se întrerupe piele? Că stăteam de vorbă cu cineva și tot citind zice, gândește-te puțin, unde se închide pielea? Că ea nu se închide. Nu, și în gură se continuă cu mucoasa. Și din gură, după ce se continuă cu mucoasa, unde se duce? În tubul digestiv. Și din tubul digestiv se duce până iese din nou afară. Da. Deci este continuu. Deci pielea noastră nu se termină. Nu m-am gândit niciodată la asta, așa e, nu se termină. Mi s-a părut mind-blowing. Că practic, dacă tu ai ceva pe piele, pielea fiind același organ, într-un fel sau altul, noi tratăm ca fiind discipline diferite. Dermatologul... Toate sunt interconectate. Dar toate sunt interconectate. Eu nu cred că există un doctor, cu oricât de multă experiență ar fi acumulat, trebuie să fie cu adevărat genial și să aibă un spirit de observație, un talent, o chemare, ceva, ca să vadă legături de felul ăsta. Eu visez că o să avem inteligența artificială care să facă această interdisciplinaritate, această chestie în care să le lege pe toate. Ar trebui în mod normal, pentru că sunt destul de multe informații pe care trebuie să le pună cineva cap la cap și AI-ul ar trebui să facă asta. Uite, apropo de inteligența artificială și aștept foarte mult cu entuziasm și cu interes să se dezvolte și mai mult pe partea de stomatologie. Sunt două lucruri mari care se întâmplă în momentul de față. Există un AI care poate interpreta radiografiile și e foarte fain pentru că asta și spuneau, se întâmplă câteodată ca medicul poate să fie obosit sau să nu fie chiar atât de atent și există acest AI care atrage atenția medicului. Uite-te un pic mai mult aici, poate că există ceva care trebuie inspectat. Și se corelează informațiile pe care le obții cu AI-ul cu ceea ce vede medicul acolo și diagnosticul pe care îl pune medicul. Și ce mi se mai pare foarte fain este... Uite, aparatul dentar pe care îl port eu acum, eu am fost scanată, adică e un aparat care filmează dinții și se obține un 3D al dinților. În același timp am făcut un computer tomograf, adică o radiografie tridimensională, ca eu să văd ce cantitate de os am disponibilă. Aceste două imagini au fost suprapuse, scanarea mea împreună cu computerul tomograf,
pentru ca medicul care mi-a făcut plan de tratament să vadă cum mută dinții, așa încât să-i mute în os. Să nu scoată dinții afară din os sau să nu apară probleme suplimentare. Eu am într-adevăr o problemă, am o cantitate mai scăzută de os la dinții din față și atunci a fost foarte binevenit, pentru că am mișcat dinții așa încât să nu se mai piardă os, ci să se câștige cumva os. Asta este asta pe care o vedem zi de zi. Adică pentru că port aparatul ăsta și chiar mi s-a părut fantastic lucrul ăsta, pentru că pacienții când își fac un computer tomograf află niște lucruri pe care nu le-ar ști. Sunt persoane care au găuri de os în anumite locuri, din vari motive, chisturi din tinerețe sau de când erau copii sau nu se dezvoltă bine osul și se mai întâmplă să fie probleme și să nu fie suficient os. Și atunci tu trebuie să știi cum miști dinții ca să nu creezi probleme suplimentare. Și mai mult să încerci să ajuți la formarea de os, pentru că dinții fac și asta, ajută la formarea de os. Și partea asta de AI și ce spuneam acum, aceste suprapuneri sunt foarte benefice și când vorbim despre chirurgie, pentru că tu poți să suprapui scanarea pacientului cu computer tomograful lui și vezi unde poți să introduci implantul ca să fie o cantitate de os sau cum să-ți crești cantitatea de os ca să poți să introduci un implant pe poziția pe care vrei tu. Și eu sper ca în scurt timp să poți să faci chestia asta, poate chiar folosind niște ochelari de inteligență artificială, de realitate augmentată, ca să poți să ai ochelarii și să faci implantul în timp ce tu vezi suprapunerile prin ochelari și vezi în același timp unde să pui implantul. Ai suprapunerile scanării cu computer tomograf și vezi unde există os și vezi în timp real unde ai pus implantul. Tu de-aia ți-ai luat Vision Pro. Eu mi-am luat Vision Pro pentru că mi se pare important să fii la up-to-date așa cu tot ce se întâmplă și să poți să ai o imagine legată de ce s-ar putea întâmpla și ce s-ar putea dezvolta pe viitor. În momentul de față nu sunt foarte multe aplicații și foarte multe lucruri care te pot ajuta în stomatologie. Ce mă aștept pe mine în momentul de față este că pot să văd în același timp fișa pacientului, pot să văd radiografiile pacientului, pot să văd discuția pe care o au medicii despre pacientul respectiv într-un program pe care îl folosim noi, pot să văd toate lucrurile astea în același timp, deocamdată. Așteptăm să putem face mai multe lucruri cu acești ochelari. Din păcate, Vision Pro este un proiect care nu a rupt norii, dar nu știu dacă ai văzut proiectul Orion de la Meta. Nu, am văzut, așa se numește, Facebook. bun, nu știam că se numește Orion, îmi pare rău, am văzut ochelarii ăștia noi. Deocamdată sunt prototip. Da, nu sunt foarte micuți și finuți așa, față de... Ți-ar plăcea aia? Mi-ar plăcea pentru că cred că la Vision Pro trebuie să fie foarte bine pus pe cap ca să nu obosești, că se presupune că îi porți mai mult timp. Și ai prefera să poți să vezi prin ei și să-ți suprapui doar informații, practic să folosești realitatea augmentată. Da. Nu realitatea mixată, cum este Vision Pro. Da. La Orion, mie mi se pare foarte faină integrarea, exact cum ai zis tu, cu inteligența artificială, pentru că îți poate spune ce vezi. Da. Și apropo de partea asta de scanat, în momentul în care vezi razele, da? Să vezi radiografia unui pacient, oricât de bun ar fi acel doctor, și am stat de vorbă inclusiv cu doctori specializați în imagistică, după o carieră foarte lungă, ceva îi spune un reflex, o intuiție, că zona aia mai întunecată acolo ar putea să devină. Da, și cred că asta vine și cu experiența și cu miile și zecile de mii de cazuri pe care le-au văzut în timp. Dar AI-ul AI are mai multă experiență de la început, dar ar putea să ajute foarte mult. Exact. Și stăteam și mă gândeam ce ar însemna ca fiecare doctor atunci când te duci la control, cum e la tine, dacă tu ești deschisă către tehnologie, exact cum ai zis tu, tu îl vezi pe doctor care oricum niște ochelari de protecție în timp ce lucrează cu tine și ochelarii de protecție să-i proiecteze aici fișa, să îi suprapună în timp ce lucrează pe dinți, radiografia, exact cum ai zis tu, zonele de os, tot felul de chestii. Și ar fi fain să poată să facă și magnificație. Adică? Să mărească. La noi medicii lucrează toți cu magnificație, adică fie folosesc lupe care măresc de 2, 3 până la 6 ori imaginea, fie folosesc microscop care mărește până la 10 ori imaginea. Și ai nevoie de chestia asta pentru că sunt niște detalii pe care nu poți să le vezi cu ochiul liber. Da. Și se folosesc, noi le folosim inclusiv la plombe pentru că sunt niște detalii care ar putea face adaptarea plombei, adică potrivirea plombei acolo în dinte, mult mai bună, așa încât să aibă o durată de viață mai lungă. Și ajungem până la lupe în chirurgie sau microscop în tratamente de canal sau
care ajută foarte mult și ar putea și acești ochelari să facă și această funcție, ca să facă mărească toate funcțiile. Da. Fantastic. Deja chestia asta noi o folosim în medicină. Avem această chirurgie robotică, De acord. unde magnificația se face de 100 de ori. Da, dar dacă am putea să avem, asta zic, dacă am putea să avem în acești ochelari de realitate augmentată sau nu știu cum să-i numim, că o să facă mai multe lucruri, să avem și această magnificație, împreună cu fișe și suprapunerea dinților cu fișele pacientului, cu radiografii, cu orice. Da. Cu toate astea, tehnologia vine. Eu sunt convins că în următorii câțiva ani tu o să fii printre primii, dacă nu cumva prima, care să testeze așa ceva dacă se poate în clinică. Sper, mi-ar face plăcere. Mie mi-ar plăcea ca tehnologie, știi că Meta lucrează cu Ray-Ban la chestia asta cu cei de la Luxottica, cu italienii. Și atunci, cred că e foarte ușor să pivoteze și să facă un spin-off doar pentru stomatologi. Ai și din aia? Da, mi se pare foarte funny. Da, doar că sunt și de soare și de... Trebuie să-ți alegi dacă vrei de soare sau de vedere, cumva. Exact. Dar sunt foarte interesanți. Da. Bine, acum, paranteză, am văzut niște băieți care și-au luat niște ochelari de genul ăla și-au legat camera la un sistem de recunoaștere facială și în timp ce se duceau pe stradă la oameni și zicea: hei, Vasile, ți-am citit articolul de pe blog de acum 2 zile, wow, mi-a plăcut foarte tare cum ai zis chestia aia. Și Vasile era ceva de genul. Acum da, înțeleg. Deci se poate ajunge. Deci în momentul în care fata de la recepție de la tine, când intră pacientul și Bună spune: ziua, domnul Georgescu, bine ați venit. Bine ați Cum vă simțiți după tratamentul de canal de la dintele 2.7 avut săptămâna trecută? Vai, aici la dental sunt recunoscut de când intru pe ușă. Da. M-a emoționat foarte amabilă. Deci, și că o să ajungem la punctul la care dacă nu o să ai genul ăsta de primire pentru pacient, client, partener și așa mai departe, o să fii considerată depășit, da, prea old school. Posibil. O să ajungem acolo. Sper. Cât mai repede. Aș vrea să văd. Vrei să vezi asta? Ajung să văd. Și eu vreau până la 100 de ani să trăiesc, dar de fapt cred că e timp. Mai e timp, da. Mai e timp, bine, da. eu zic 100 de ani pentru că cei mai mulți oameni când zic 100 de ani încă se miră, dar eu știu că trăiesc printre noi oameni care vor trăi peste 140 de ani. Ok. Știi nu știu că ți-am povestit că există un tip care tot întinerește de la un an la altul. Își face toate tratamentele posibile. Ce înseamnă tratamentele posibile? Adică și-a măsurat, lucrează cu o armată de doctori, cheltuiește $2 milioane pe an pentru chestia asta și măsoară toți markerii biologici, absolut tot. Își monitorizează somnul, își monitorizează sângele, expunerea la soare, se cu umbrele pe stradă, face tot ceea ce poate ca să-și dea vârsta biologică înapoi. Câți ani are el acum? 40 și nu știu cât. Okay. Și vârsta lui biologică este undeva la 18 și tot întinerește. Și-a pus poze cu fisul lângă el și l-am văzut pe el de acum câțiva ani. Omul era supraponderal, era stresat, agitat. Wow, ce chestie, ce modificare dramatică. Radicală. Pentru că pe măsură ce va avansa inteligența artificială, cred că vom ajunge la punctul la care vom înțelege atât de bine corpul omenesc. Noi avem acum discuțiile astea și avem revelații despre cum pielea e legată cu rectul. Da. Că de fapt e. Da. Și e ceva de genul, wow. Și pentru inteligența artificială nu o să fie decât încă un stadiu de inferență, adică de gândire. Da, da. Că vorbim în momentul ăsta despre tot felul de sisteme de inteligență artificială care vor depăși partea asta de conversație de chatbots, vom ajunge la inferența avansată, ceea ce face în momentul ăsta ChatGPT pe modelul O1. Nu știu dacă te-ai jucat cu el, ăla când îi dai ceva, mai întâi se gândește. Își mai pune el niște întrebări și după aia vine cu un răspuns foarte complex. Nu m-am jucat cu el, eu nu. Recomand. Da, da. O1 e foarte tare. Peste O1 o să vină probabil ChatGPT 5, care aparent, dacă se confirmă ceea ce ne spune Eric Schmidt, unul dintre cei mai grei oameni din inteligența artificială, vom ajunge la fereastră contextuală infinită. Și acum că știu că te pasionează, ți-am pregătit această surpriză, vei putea să ai propriul tău model de inteligență artificială în care o să vergi la nesfârșit date noi și vei putea să-ți faci câte un GPT pentru fiecare pacient. Nice! Și o să-l ai pe GPT-ul Buhnici acolo și o să-i bagi toate analizele, toate intervențiile de până acum și știi că acum dacă îi pui câteva întrebări, la un moment dat se umple chestia și spune nu mai încape. Acolo o să poți să-i adaugi absolut tot în permanență. Îți dai seama câte informații poate să înmagazineze și să proceseze. Mi se pare fantastic AI-ul.
În momentul ăsta, cea mai mare fereastră de context, ca așa se numește, fereastră de context care se calculează în tokeni, pe cele mai multe modele pe care noi le folosim sunt niște zeci de mii, sute de mii. Google are în momentul ăsta cea mai mare fereastră de context pe modelul lor profesional la 2 milioane de tokeni. Asta este echivalentul a vreo 10 cărți groase cu informație, text. Deci în momentul ăsta, dacă plătești, ai acces la un model de inteligență artificială care îți poate stoca tot dosarul tău medical, cu care poți vorbi. După care îi spui, vine nivelul următor, adăugăm agenți. Peste acest model de inteligență artificială îi spunem așa, ia modelele astea mai mici și du-te și pune întrebări și caută informație. Și după care poate să-ți vină niște agenți și să spună, știi că probabil ți-a scăpat, nu o să spună, nu o să te jignească, zice, dar vezi că în analize markerul ăla și cu chestia aia se leagă de fapt cu aia la altă și tu o să fii ceva de genul. Nu m-aș fi gândit niciodată. Că exact ce vorbim noi, că tu ești mai deschisă la minte și stai de vorbă cu dermatologul, osteopatul și așa mai departe, dar în momentul ăla va fi inevitabil să ajungi să stai de vorbă cu toți ăștia, pentru că inteligența artificială o să-ți spună, pe măsură ce o să avem dosarele astea medicale băgate într-o fereastră de context infinită, că du-te și fă chestiile alea, că altfel nu se poate rezolva pentru că sunt interconectate, sunt legate între ele. Și o să ne și învețe inteligența artificială să ne gândim și noi, adică ne spune o dată de 2 ori, după care îți vine natural să stai să te gândești la atât de multe alte lucruri. Până când o să cedăm ajungem. și o să zicem, eu cedez, n-am cum să țin pasul, nu am... Vreau să mă pensionez. Da. O să fie, adică va fi foarte multă informație stocată și o să vedem unde să ne ducă. Poate să fie și periculoasă toată inteligența artificială, am și citit destul de mult, dar refuz să cred că poate să fie întoarsă împotriva noastră. Am un pont pentru tine. Am listat pe gv.ro cele mai mici, dar potente încărcătoare cu USB-C compatibile cu orice telefon sau tabletă. Sunt extrem de ușoare și compacte pentru că folosesc tehnologia GaN și vin în cel puțin 4 variante, de la 20, 30 de W și chiar 45 de W cu 2 porturi. Iar pentru mașină l-am ales pe cel mai puternic, la numai 130 de W, ca să poți să-ți încarci și laptopul, dar și 2 telefoane în același timp. Caută-l pe gv.ro pe cel care ți se potrivește sau alege unul din pachetele cu reducere împreună cu cablurile noastre deja cunoscute și rapide de la LinkU. Până la sperietoare. Așa. Dacă eu îți spun că tu poți să ai aceste AI la tine în clinică, că poți să faci dosar medical fiecărui pacient, cât de departe ai vrea să te duci cu dosarul ăsta medical, cu inteligența artificială, cu tratamentul pe care îl faci unui pacient? Dacă îi face maximul posibil. Aș putea să văd exact integrarea dinților și tratamentelor pe care le avem noi, recomandăm noi, cu tot dosarului medical. Adică aș vrea să am și dosarul medical, medicină generală. Și să văd dacă ceea ce facem noi și ce propunem noi e în concordanță cu sănătatea lui generală și cu postura și să am informații de unde ar trebui să mai reglez câte ceva. Ok. Mi se pare că sunt multe momente în care trebuie să ai foarte mare atenție ca să identifici niște lucruri și aici specific mă gândesc acum la niște contacte nepotrivite dintre dinți, care nu le identifici câteodată, adică nu vine să-ți spună, știi, am un contact prematur la dintele pe panta nu știu care. Nu, asta trebuie să vezi. Au început să existe și aparate care să verifice chestia asta și să identifice, dar îți trebuie în primul rând tu ca medic să fii atent când faci o consultație și să verifici mușcătura pacientului. Eu te provoc să duci mai departe. Așa? Tu zici că ai mai vrea să-i vezi dosarul medical și de medicină internă. Dar ce te oprește să-i vezi tot dosarul medical și să te consulți cu o armată de doctori specializați AI pe toată sănătatea lui? Păi asta mă refeream, la integrarea dinților în toată sănătatea lui. Și ce fac eu... De ce să încep de la dinți? Adevărat. Păi că el a venit la dinți la mine. Exact. Și atunci oriunde mai prinde la un doctor, pentru că asta e problema cu mamiferele astea, sunt greu de adus la doctor. Da, și ce mi s-ar mai părea acum că mă întreb important și interesant ar fi ca cum ar rezista tratamentele pe care le fac eu în timp și cum ar impacta asta sănătatea lui generală. Că până la urmă trebuie să pui un implant într-o poziție corectă, trebuie să faci niște restaurări corecte într-o mușcătură și restaurările astea corecte să le faci cu ajutorul AI-ului, care ar discuta cu aparate de frezare și toată aparatura ca tu să poți să obții restaurările perfecte, care să dureze. Eu știu că nu toți pacienții tăi sunt sănătoși pe toate părțile. Unii dintre ei au imunitate compromisă, da. Au probleme grave de sănătate
Știu că nu este ușor să intervii în gura unui copil Sunt bolnav. și pacienți la care alegi să nu intervii. Pentru că ai face mai mult rău. Dar dacă ai ști cum să-i faci maximul de bine fără să-i faci rău, cum ar fi? Minunat. Că ai putea să... Adică sunt pacienți la care tratăm cu foarte multă grijă sau câteodată nu tratăm pentru că am putea să stricăm echilibrul fragil pe care l-au din punct de vedere al sănătății generale. Dă-mi un exemplu. Pacientele care iau bisfosfonați pentru osteoporoză au limitări foarte mari în tratamentele pe care le fac la dinți, pentru că ar putea să apară necroze la nivelul osului. Și extracțiile pe care le faci, de fapt trebuie să nu le faci. Sau dacă e musai să le faci, trebuie să le faci super cu grijă ca să nu disturbi echilibrul care e acolo. Și sunt situații în care e mai bine să nu lucrezi. Pentru că poți să faci mai mult rău lucrând. Fix problema asta mi-a venit în minte acum, dar sunt sigură că există și alte probleme care ar fi mult mai ușor de tratat dacă ai avea mai multă informație din partea mai multor specialiști și dacă ai putea să faci o proiecție pe viitor din ceea ce s-ar putea întâmpla. La câți bani, cei mai mulți bani îi cheltuiește umanitatea pe sănătate? În toată lumea. Imaginez. E și indirect, și când nu recunoaște că face chestia asta, plătește în altă parte, inclusiv pierderea unui cetățean activ din societate costă inclusiv la noi 2 milioane de euro. Că s-a prăpădit de vreme, că n-ai știut că a fost bolnav, l-ai scos din producție prin impactul pe care îl are asupra bunăstării familiei lui, firmei, comunității, țării, cam acolo se duce. Este o gaură uriașă, fiecare om pe care îl pierdem, fiecare om. Și atunci, dacă am avea acces la suficient de multe informații și tehnologie, am putea să asigurăm mai multă sănătate, pentru că în cele din urmă e mai bine pentru noi toți ca toți să fim sănătoși. Da. Pentru că în momentul ăsta sănătatea e pentru bogați. Pentru că nu oricine își permite să se ocupe să-și facă dinții. De acord. Și atunci, cum facem chestia asta mai accesibilă pentru mai mulți? Pentru că, exact cum ai zis tu, dacă îmi repar dantura, îmi pun un aparat, îmi rezolv sănătatea gurii, dar în același timp și partea de aspect, am mai multă încredere în mine, pot să ajung să trăiesc mai bine, să câștig mai bine, să am mai multă grijă de familia mea, să fiu și eu mai sănătos, câștigăm cu toții. Dar chestia asta tu n-ai de unde să o știi până nu ți-o repari. De acord. Și putem să vorbim despre asta, dar de asta îți povesteam inițial, că am auzit foarte multe povești, că vai, că e life-changing, dar până nu vezi și până nu stai să asculți omul când îți spune că lui s-a schimbat viața, parcă altfel simți când ți se transmite direct informația asta și înțelegi că ai putut să faci un bine unui om cu totul, nu doar medical și din punct de vedere al calității vieții lui cumva. Dar sunt multe lucruri pe care le spunem. E important să ne ia lumea în serios și eu felicit pe toată lumea care își pune aparat dentar. Mi se pare că poate să fie un disconfort la care să te supui, că câteodată nu e cel mai fain lucru, care va avea rezultate foarte bune pe care le va vedea într-un an, doi, dacă are puțină răbdare. Și de asta mi se pare că merită felicitați, pentru că fac un lucru foarte bun pentru viitorul lor, pe care acum, când își pun aparatul și vai, mă ador dinții și mă enervez și nu pot să mănânc ce vreau și whatever, îi deranjează, dar peste 2 ani o să aibă un impact extraordinar pentru întreaga lor sănătate și mai ales pentru self-esteem-ul lor. De la ce vârstă ar trebui să mă gândesc la un aparat dentar? Mie mi se pare că cel mai bun moment să mergi la o vizită la un ortodont este la 6-7 ani. Doar la o vizită. Se uită la arcadele dentare ale copilului, vede dacă sunt disproporționat crescute și ăla e un moment foarte bun în care să se poată stimula creșterea unor oase. Să zicem că ai o mandibulă foarte mică. E un moment bun să stimulezi creșterea mandibulei și să aduci o proporționalitate. Îi dai să cu aparate specifice. Cu aparate specifice. Îi dai să ronțe. Da, și îi dai să și ronțe. Și atunci, dacă faci de mic lucrul ăsta, e posibil ca la o vârstă mai mare nici să nu aibă nevoie de aparat dentar. Aparatele dentare fixe se montează atunci când ai toți dinții, cu brecheții pe dinți, când ai toți dinții definitivi apăruți. Și asta e foarte important să spunem. Ok, să zicem că n-ai avut ocazia să ai un aparat dentar la 20 de ani, poți să-l ai și la 40, poți să-l ai și la 60 fără nicio problemă. Asta vreau să te întreb. Eu în mintea mea mă gândesc, ce rost mai are la 40 de acum? Are rost. Am avut un pacient care avea la momentul respectiv, cred că acum vreo 6 ani, avea 73 de ani și era pasibil de boală parodontală pentru că avea dinții înghesuiți și el a spus că el vrea să-și țină dinții mult timp pe arcadele dentare și să-i punem aparat dacă asta e nevoie.
și-a pus aparat fix, mi s-a părut genial. Și foarte fericit domnul, după un an de zile de tratament, dinții erau îndreptați, putea să se spele bine, n-avea boală parodontală. Tot timpul dau exemplu. Pentru că, real, se mișcă puțin mai greu dinții, că e evident, dar se mișcă. Și rezultatele sunt foarte bune la orice vârstă. Nu credeam că o să aflu asta azi. Pentru că eu m-am păcat cu ideea, am purtat un aparat în copilărie, aveam dinții foarte înghesuiți. I-am lărgit un pic, dar la un moment dat chestia asta s-a întrerupt. Părinții mei au avut probabil alte priorități. Eu am zis că mă simt bine, mie mi s-a părut că e suficient, dar dinții mei nu calcă încă drept peste tot. Și... Poate de acolo zgomotul acela articular. Probabil. Dar mă gândeam că la 43, lasă, nu mai gata, că de acum mă pregătesc să-i schimb cu tot felul de... Păi ce am vorbit? Că ne trebuie proprioceptori. Păi da. Să simțim unde suntem, cum suntem ancorați. Am pierdut un molar, un premolar, l-am pierdut acum niște ani și acolo am un implant și am fost de mi-a făcut și un chirurg. Așa. De mi-a verificat acolo și mi-a zis, zice, domnul Buncea, să nu v-a zis nimeni, știți că aveți implantul ăla, v-a ajuns până în sinus. Și încă mai ai acolo? Da. Și se pare că din cauza asta poți să ajungi să ai lichid în sinusuri. Și sinuzită. Și să faci sinuzită de la un dinte care ți-a căzut și un implant care a străpuns până... Poți să faci sinuzită și de la o carie evoluată către... O carie care a afectat, să zicem, suprafața, care a afectat nervul și nervul moare, tu nu știi că nervul moare și apare infecție la vârful dintelui respectiv și acești dinți sinusali de la premolar până către molarul din spate au legătură cu sinusul și infecția se poate duce în sinus. Am făcut o grămadă de extracții în copilărie, erau dinți înghesuiți, așa, măsele de minte creșteau aiurea, foarte multe probleme și, din nou, am trăit multă vreme, încă trăiesc cu chestia asta, că eu oricum n-am dinții buni, asta e... Poți să-i faci buni, chiar la 43, mulți înainte. N-aș fi crezut. Există șansă. Pentru că tocmai de-aia insist eu pe aia cu mucuri de dinți. Am ajuns la mucuri de dinți în sfârșit. Eu până la urmă m-am păcat cu ideea că dinții mei strâmbi. Am avut destule carii, multe extracții, am făcut vreo 6 deja, nu recomand, dar dacă trebuie. Și acum mă gândeam că singura soluție pentru cei ca mine care n-au avut noroc, că s-au născut în comunism, poate ne punem muguri de dinți. Există un studiu care este încă incipient în Japonia. Au avut rezultate foarte bune cu șoareci, într-adevăr. Au testat pe șoareci acești muguri de dinți. De fapt, nu sunt muguri de dinți, este un tratament pe care îl iei ca să nu mai fie inhibată proteina care se ocupă cu creșterea dinților. Face sens? Deci există o proteină care inhibă... Da, există o proteină care stimulează creșterea dinților, care la un moment dat când ți-au apărut dinții e inhibată. Ca să nu mai crească dinți. Cine inhibă? Nu aș putea să-ți dau atâtea detalii. Ok, dar poți să o dezinhibi și să începi să crească iară. Cu acest tratament medicamentos pe care îl iei. Și se aproximează că în 2025 o să înceapă studiile cu oameni și poate prin 2030 să se libereze acest tratament. Dar, în afară de noi, oamenii care avem toți dinții și pierdem dinții, mai sunt oameni care nu au muguri pentru anumiți dinți, se numesc anodonții dentare. Sunt oameni care se nasc fără niște dinți. Și acest medicament e mai ales pentru ei, ca să aibă și ei tot numărul de dinți. Dar după aia o să fie dat și oamenilor care nu mai au atât de mulți dinți. Încă incipient. Eu le zic de vreo 10 ani dentiștilor la care merg că o să vină muguri de dinți. Eu cred aproape religios în chestia asta. Trebuie să se întâmple, că e o problemă care afectează foarte multă lume. Dar părea SF, de fiecare dată râdeau de mine, că ziceau că invente și am zis, nu, eu cred sincer că chestia asta va exista. Da, e un procent foarte mic de oameni care au toți dinți în gură. Se poate. Eu cred că se poate, că doar de 6 ani se lucrează la studiul ăsta, la substanța asta. Și a fost de succes, înțeleg, în animale. Acum, cumva, dinții au și partea de gură, este exact ce povesteam cu foarte multe bacterii și acolo e cumva challenge-ul. Și la partea bacteriană din gură. De ce? Pentru că sunt foarte multe bacterii în cavitatea bucală și ar trebui să reziste dintele care apare. Ok,
Dar la copii cum e? Sunt altfel bacteriile când încep să le crească dinții? Nu, dar și dinții e o cantitate mai mică de bacterii la copii, cu siguranță, că încă n-au apucat să ia contact cu tot ce se întâmplă în lumea asta. Și dinții sunt diferiți. Dinții de lapte sunt diferiți de dinții definitivi. Foarte mult, ca structură, e smalțul mult mai poros, fac mai repede carii decât dinții definitivi și foarte repede își pierd nervul. Dar e important, că tot am intrat în acest subiect, să se păstreze cât de mult timp se pot dinții temporari pe arcadele dentare, pentru că ei păstrează un loc pentru dintele definitiv care urmează să apară. Dacă se scot dinții ăștia temporari prea devreme, e foarte posibil ca dinții definitivi să nu iasă pe poziția pe care ar trebui, să iasă pe o altă poziție și să se înghesuie foarte tare dinții. Deci, într-un fel, e bine dacă îmi pun acum aparat, că până vin mugurii, fac loc pentru... Faci loc, exact. Și când vin mugurii... Și aș putea să visez la un viitor în care îmi scot inclusiv implantul ca să-mi pun un dinte adevărat în loc, ca să am acea propriocepție, să simt mâncarea... Dacă îți scoți implantul, trebuie să se pună os acolo, ca să nu existe o lipsă de substanță. Vreau și nerv. Am înțeles. Cred că mai întâi se reconstruiește osul și după aia așteptăm mugurele să vină. Cu nerv, cu tot. Păi da, se reface osul, nu? Din câte știu, în 6 luni se cam reface. Depinde foarte mult. Dacă scoți un implant, este un defect foarte mare osos și trebuie să pui ceva acolo ca să-ți menții spațiu ca să se facă os. Depinde. Granule de os de cele mai multe ori bovin. Poți să pun os de vacă acolo și se repară? De cele mai multe ori e bovin. Sterilizat și tratat și se pun granulele acolo și se acoperă cu o membrană care păstrează spațiu așa și permite sângelui să vină cu toate elementele, cu toate celulele, îmi vin foarte mulți termeni medicali, să vină cu toate Apreciez celulele... că ești în modul de conversație. Cu toate celulele bune acolo, așa încât să formeze os care să ocupe tot spațiul creat cumva de membrana respectivă. Practic se face ca un cort. Membrana aia e ca un cort, așa, care ține la distanță gingia de os, așa încât se poate construi os acolo. Așa se fac șadițile de os acum. Și totuși, de ce insistăm noi pentru dinți adevărați? Pentru că dacă avem deja tot felul de proteze de memorie, cum ar fi telefonul mobil, care bate memoria, că ai un Google și de-aia nu mai bați capul. Avem proteze pentru a vedea, adică vor folosim ochelari, dar ne facem operațiile ca să ne reparăm. La partea de dinți e un pic mai sensibilă treaba, din câte înțeleg eu, tocmai pentru că suntem foarte dependenți. E foarte important pentru organism felul în care simți când mesteci. Nu? Da, proprioceptorii. Pentru că în realitate eu pot să-mi pun proteză dentară și nu mai bat capul cu toată discuția asta. Uh-huh. De ce Sunt pacienți care nu au de ales și ajung la proteză dentară. Dar simt diferit. Simt diferit. Da, pentru că implantul ăla care este înșurubat în os e înșurubat direct, adică se face os pe suprafața implantului spre deosebire de dinte, care dintele are ligamente care îl țin în os și are această mișcare naturală de zero de micronică. În momentul în care mesteci, e ca un fel de elastic. Ligamentele respective acționează ca un fel de elastic care percep forțele și le transmit în mod echilibrat peste tot ca să nu existe probleme de genul ăsta. La implant e diferit. Implantul are os în jurul lui, n-are proprioceptor, n-are nimic. De-aia, ca să-ți dau un exemplu, să înțelegem cumva diferența dintre un dinte și un implant, nu se face o punte, adică nu se leagă două coronițe, o coroniță pe dinte normal și o coroniță pe implant. Pentru că în timp o să fie afectat dintele care există, nu implantul. Pentru că el are un pic de joc. Da, și se transmite direct, diferit se transmite presiunea pe cei doi. Deci pe cât de mult putem, ar fi bine să nu renunțăm la dinții pe care avem. Aici nu vorbim de tratamentele cu aparate dentare când sunt situații în care trebuie scoși dinți ca să putem alinia dinții pe care avem corect. Pentru că primesc frecvent întrebări dintre astea, trebuie să scot 2 dinți buni. Da, pentru că altfel nu o să mai fie niciunul dintre dinți buni. Dacă nu renunți la acești 2 dinți buni, de exemplu. Poate fie 4, depinde de situație. Deci sunt situații în care trebuie să scoți dinți. Sunt situații în care trebuie scoți dinți și pentru că sunt atât de aglomerați dinții pe care ai, încât suportul osos în care sunt dinții, arcada, nu poate să țină toți dinții tăi dacă i-ai alinia.
Pentru că ei scoate din os cumva. În momentul în care tu ai aliniat toți dinții corect, tu nu ai un suport osos suficient de mare cât să-i țină pe toți. Și atunci... Dar cum se ajunge la chestia asta? Adică a greșit natura când mi-a pus prea mulți dinți în gură? Poate să fie se poate ca omul să preia maxilarul mai mic al mamei și dimensiunea mai mare a dinților din partea tatălui, de exemplu. Și atunci e o neconcordanță. Sau, legat de alimentație, să există posibilitatea ca arcadele dentare să nu se fi dezvoltat suficient de mult ca să primească toți dinții. Ok, și tocmai de aceea sunt importante aceste aparate și... De asta și povesteam că e bine să mergi la 6-7 ani, ca dacă sunt arcadele dentare mici, să se poată lărgi de mic și să nu existe probleme de genul ăsta. Eu purtam o chestie la care tot se strângea cu șurubul, era foarte enervantă. Se lărgea, cu șurubul lărgeau practic o țineam în gură noaptea și mai și pe pierdeam. cerul gurii, probabil. Da. Acum chestiile astea s-au mai schimbat, nu mai trebuie să dormi cu sârmele în gură și cu chestia aia S-au schimbat și nu. Nu? Depinde de tratamente. Ok. Există, cea mai mare îmbunătățire a fost prin prisma aliniatorilor transparenți care țin loc de aparat dentar. Adică? Sunt aceste gutiere pe care eu le am și de am a lisp, cum spun americanii. Sunt seturi de gutiere transparente care sunt făcute dintr-o rășină specifică, tăiate cu laser și așa sunt ele fabricate. Fiecare... Îți povesteam inițial că am fost scanată și am avut un computer tomograf suprapus. Medicul hotărăște secvențial din 2 în 2 săptămâni cum se mișcă dinții ca să se ajungă la poziția perfectă. Practic din 2 în 2 săptămâni sau săptămânal sau la 10 zile în funcție de tratamentul tău, tu primești alt set de gutiere care reprezintă o altă poziție a dinților. Tu când pui gutierele alea, eu de exemplu acum să zicem sunt la gutiera 12 care are o poziție a dinților diferită de gutiera 11. Eu când pun gutiera 12, dinții mei sunt forțați să ajungă într-o nouă poziție, caracteristică pentru gutiera asta. Peste 2 săptămâni schimb și trec la 13, care iarăși înseamnă o nouă poziție a dinților, mult mai apropiată de varianta finală pe care doresc să o am. Și dinții se mișcă către poziția aferentă gutiere numărul 13. Și acest număr de gutiere variază în funcție de ce probleme ai tu. Și e mai bună chestia asta decât aia cu brackets? E mai comodă. Poți să scoți tot oricând. Eu m-am obișnuit cu ea și aleg să vorbesc cu ea chiar dacă am podcastul, chiar dacă am orice. O ai acum? Da. Nu se vede? Nu, sunt doar niște bulinuțe pe suprafața dinților ca să poată să potrivească, să perfecționeze unghiul dintelui și să fie corect aliniat. Dar în rest nu se vede atât de tare. În teorie, dacă tu ești acum la gutiera 12, dacă te hotărăști că prin absurd te apuca pe tine, te întorci la 11, stragi dinții înapoi la poziția anterioară. Da. Pentru că tu practic de la o săptămână la alta îți miști fizic dinții în os. Și se vede chestia asta. Și se vede. Da. Și spun că asta e o noutate doar în sensul că e mult mai confortabil pentru pacient, pentru că poți să scoți gutierele, mănânci fără probleme, nu mai ai restricții alimentare, că nu poți să mănânci prea tare sau I don't know, te speli mult mai ușor pe dinți, spre deosebire de spălatul sârmelor, care nu sunt greu de făcut, dar durează mai mult. Durează mai mult. Dar nu sunt ieftine totuși chestiile astea. Nu. De ce sunt scumpe? Pentru că e doar o rășină pe care o... Da, dar e o tehnologie nouă. E o tehnologie nouă care real dă un confort. Eu știu că am mai purtat acum ceva timp aceste gutiere, acum 10 ani mai exact, și nu am purtat contenția, adică acea gutieră care se poartă la finalul tratamentului pentru ca dinții să rămână pe loc și în timp, în 10 ani, dinții oricum se mișcă și mi s-au mișcat și am niște contacte incorrecte apropo de mușcătură, că toată lumea m-a întrebat ce ți trebuie ție aparat, că dinții tăi sunt aliniați. Da, dar aveam niște contacte incorrecte care îmi puneau în pericol sănătatea unor dinți și atunci am pus aparatul ăsta ca să-mi perfecționez contactele. Nu știu unde voiam să ajung. Așa, purtam în același timp cu o prietenă care purta aparat fix. Doamne, ce durere avea fata aia. Și mânca macaroane moi, că nu putea să mănânce altceva. Eu n-aveam problemele astea la gutiere. Era mult mai... și acum e ușor. Sunt într-adevăr, prima oară când îmi schimb o gutieră, poate să fie jene, dar nu se compară. Dar asta și mă gândesc că efectiv că la orice tehnologie nouă, într-adevăr, e normal să coste mai mult la început. La fel cum e scandalul ăsta în America, că e de 10 ori cel puțin mai scump Ozempicul decât în Europa. Am auzit, da. Da, e și o chestie de piață. Dar dacă mă uit la tehnologia asta de care îmi zici tu că mai bagi câte o gutieră, practic este până la urmă, da, într-adevăr, trebuie să scanezi și trebuie să faci un fel de predicție, un fel de prognoză unde vor fi dinții și atunci faci gutiere care să tot forțeze dinții. Chestia asta se poate rezolva la cât mă
pricep eu, cu un CNC sau cu o imprimantă 3D. Da, se poate, adică nu există numai această firmă de care am eu, care face aliniator. Sunt nenumărate firme care fac și mai sunt tehnicieni deștepți cu care poți sunt tratamente sau sunt dinți care sunt mișcați, care se rezolvă în 3 gutiere, că e numai un pic modificat dintele. Ala se rezolvă clar cu niște gutiere printate și cu niște setup-uri, așa le numim noi, pentru dinți, ca să poți să secvențializezi mișcarea dinților de la o gutieră la alta. Dar mă gândeam că am putea să facem chestia asta pe un program de sănătate la nivel național, unde să le facem un screening al copiilor în școli și să le punem gutierele astea de vreme, astfel încât românii să nu mai fie în topuri la probleme de acord. dinți. Da, am putea să facem multe lucruri. Acum mă bucur... Cât durează să scanezi o gură? 2 minute. Păi și dacă fac un program din asta în școli, într-o zi scanezi toată școala. Da. Durează chiar foarte puțin. Și aș scana toată școala și la copii aș putea să le subvenționez așa ceva? Da. Cât costă un setup de genul ăsta de care zici tu? Tipic pentru un copil, să zicem, câteva gutiere, cât să-i aliniezi un pic dinții? Nu știu să-ți spun acum. Serios, chiar nu știu să-ți spun Dar acum. dăm niște plaje de prețuri. Să zicem că faci 10 gutiere, sau 5 gutiere, să zicem. Nu aliniez mult, să știi, cu 5 gutiere. Eu am 15 doar ca să-mi rezolv niște probleme mici. Okay. Sunt pacienți care au 40-50. Depinde foarte mult. De exemplu, la aparatul pe care îl port eu sunt plaje. 14 gutiere, un preț. Nu știu, 3.000, cred, de euro. Ceva de genul ăsta. Okay. Noi includem în ele și controale și toate lucrurile. Acum fiecare om, fiecare clinică funcționează diferit. După care sunt de la 14 la 20, alt preț. De la 20, peste 20, fără număr, alt preț. 4.500-5.000 de euro, depinde. Deci poți să ajungi, bagi niște mii de euro ca să-ți aliniezi dinții. Da. Sau poți să alegi un aparat fix, dar dacă de multe ori se întâmplă ca dacă stai să-ți alegi un aparat fix și să adaugi controlele lunare la care tu mergi ca să strângi aparatul, se ajunge la un preț, să nu spun egal neapărat, dar foarte apropiat de acest preț, mai ales dacă ai un tratament de 2 ani de zile, de exemplu. E un preț apropiat. Da. Dar dacă ai face un program național și ai face o licitație pentru chestia asta și ai face într-un fel ca să scoți maximul de valoare dintr-o chestie de volum, pe sistemul Cred public... că poți să faci chestia asta, doar că mi se pare că, având în vedere că o faci la nivel național și sunt atât de multe cazuri, trebuie să ai foarte bine pregătit înainte tot setup-ul, câte imprimante ai, câți oameni sunt care fac planurile de tratament, pentru că contează. Și știu firme mari care au fost la un moment dat depășite de numărul de cereri pe care le-au avut și veneau aparatele în 4 luni. Firme mari. De asta zic. Deci, da, sunt sigură că se poate și sunt sigură că... Tehnologia asta e patentată? Este un patent în ăsta imposibil? Pentru că mă gândesc că dacă principiul este al gutierelor... Depinde foarte mult materialul din care sunt făcute. Cei de la Invisalign, de unde am eu aparatul, și-au patentat rășina pe care o fac. Da, de doar o rășină. E o rășină. E o rășină care e suficient de rigidă ca să miște dinții, dar este și suficient de elastic ca să poți să-ți scoți aparatul. Corect. Dar nu se lărgește aparatul tu când îl scoți. Okay. Pentru că el trebuie să fie mulat pe dinți și să miște dinții în poziția în care trebuie. E o rășină pe care o sintetizezi. Sunt sigură că există variante care se pot... Orice se produce în serie, pe termen lung, prin tehnologie, costul va tinde către zero. Da. Și atunci, dacă poți să obții rășina asta în cantități mari, poți să scanezi atât de ușor cu tehnologie care există. Ai o imprimată 3D care funcționează relativ repede, ai putea să faci lucrul ăsta. Dacă aș face un program național de chestia asta, aș prăbuși prețul de 100 de ori la ce mi-ai zis tu. Da. De acord. Și impactul în economie ar fi uriaș. În pozitiv. Asta voiam să zic. Să creezi o generație cu mai puține probleme de inimă, de oase, de digestie. Și fără frustrări. Și exact. Come on. O conexiune despre care n-am vorbit nu e doar starea de bine, sunt și probleme psihice legate de digestia greșită și de toate problemele astea. Da, exact ce am povestit toată întâlnirea. E o interconectare mult mai puternică decât ne gândim inițial. Era despre dinți, dar de fapt e mult mai important. Da. Îți vine să crezi? Concluzia este să nu mergem doar la dentist o dată la 6 luni, ci să mergem și o dată pe an să ne facem analizele alea și poate la un medic care să se uite la noi din cap până în picioare și să vadă despre ce e vorba. Mi-am băgat analizele într-un AI în ăsta. Așa. Și după aia m-am luat doctor.
Și mi-a zis doctorul, da, așa e. Le-a rezolvat exact. Ba mai mult decât atât, pe partea de colesterol, i-am zis să se uite la cele mai recente cercetări ca să-mi spună dacă am raportul corect între colesterolul rău și ala bun, pentru că al meu colesterolul rău este un pic peste normal. Și mi-a zis, nu, ești bine. În baza noilor cercetări, raportul între cele două arată că n-ai riscuri cardiovasculare. Ok. O chestie care până acum câțiva ani, nu cred că și azi, dacă te duci la mulți doctori să spună colesterolul rău, bagă aici pastile, și repede, exact, îți dă repede o rețetă. Știu că e o problemă cu pastilele și colesterolul și știu că și eu l-am puțin mărit pe cel total, nu pe cel rău și îl aveam înainte să mănânc corect și să fac sport constant. Acum multiple analize pe care le-am făcut anul trecut, acum mă duc să le fac pe astea noi, au fost cele mai bune analize pe care le-am avut ever, pentru că am fost mai atentă cu mâncarea și cu sportul constant și colesterolul era în sfârșit normal. Dar și când era un pic peste limită, am discutat cu medici care mi-au spus nu, aș putea să-ți dau tratament să-ți scazi colesterolul cu pastile, dar nu e cazul. Exact. Sunt foarte Și mulți știu că oameni în se țara dau asta ușor. care iau statine, Da, știu, exact. ani și ani de zile, le iau efectiv, e o mafie a statinelor. Este o discuție întreagă la nivel internațional, la noi nu se vorbește chestia asta, dar majoritatea cardiologilor dau statine de parcă dau... Vitamina C. Da. Aspenter, statine și toate chestiile astea. Da, deja ne ducem în altă parte. Ți-ai făcut și prieteni azi. Printre cei care mă urmăresc pe mine. Vă mulțumesc. Și între ghilimele, printre cei din industrie care trăiesc vânzând de foarte multe ori porcării. Pentru că sănătatea Trebuie să fii selectiv cu toate lucrurile pe care le cumpărăm și din punctul meu de vedere trebuie să ai o relație foarte deschisă cu medicul tău și să povestești deschis. Uite, am problema asta, folosesc asta sau nu? Mm-hmm. La aia se rezumă. Da. Pentru că de cele mai multe ori, prima dată când ajung la un doctor, mai ales românii încă au chestia asta, prima oară vor să taie, să dea pastile, să facă chestii care de foarte multe ori nu se rezolvă așa. Tratezi de un efect fără să te uiți la cauză. Exact cum ai zis tu, trebuie să te uiți un pic mai în spate. Și de cele mai multe ori, multe chestii se rezolvă doar dacă pur și simplu îți reglezi un pic masa și te miști. Uh-huh. Atât. Că de la asta multe chestii se așează, dar despre asta mai vorbim și cu alții invitați. Cu siguranță, aștept cu interes. A fost o plăcere. Timpul tău este foarte valoros. Timpul nostru a tuturor e valoros. Mulțumesc pentru invitație, a fost o plăcere să fiu aici. Alexandra Micea, mulțumesc încă o dată. Dacă vreți să aflați mai multe despre ea, e pentru că ne-a dat 2 ore din timpul ei, o să promovăm și ei clinica, nu că duce lipsă, din câte am văzut tot timpul este cu programare acolo. Dar dacă n-ați auzit deja de dentalist, dați un Google și o să aflați unde este. Te mai extinzi? Mai faci în alte părți în țară? Nu, mă mai extind în București deocamdată. Mm-hmm. Revin cu noutăți. Ok, bine. Încă o dată îți mulțumesc. Vă mulțumesc și vouă dacă v-ați uitat. Dați un like dacă v-a plăcut, un share, să afle un prieten despre toate chestiile astea importante și interesante, care nu sunt totdeauna pe la știri sau nu avem noi răbdare să le studiem suficient de mult. Abonează-te dacă n-ai făcut-o deja și poate alegi să devii membru pe acest canal și să susții aceste interviuri independente, care sunt sponsorizate mai degrabă de membri decât de industrie. Și până data viitoare să vă fie numai bine.